Salutare Zoomer și bine ați venit la la un debate, da, nu știu dacă o să fie o serie pe canal, în care vor fi practic două părți, sunt eu și cu capitanul Ovidiu, și pe cealaltă parte avem pe Gheorghe și pe Dimitrie Vabel. Pe el s-ar putea să știți de la canalul Ce nu înveți la școală, dar mi se pare că ai schimbat deja numele, nu? I-am pus numele meu. Na, bun, deci Dimitrie Vabel, dacă vreți să-l căutați, îl găsiți și pe YouTube. Bun, noi astăzi o să facem un debate pe mai multe teme. Ideea debate-ului este să vedem ce înseamnă de fapt a fi un om de dreapta, da, în adevăratul sens al cuvântului. Bun, pentru chestia asta eu zic că ar trebui mai întâi să începem cu definiția a ceea ce înseamnă a fi un om de dreapta și a ceea ce a fi un om de stânga și după să mișcăm discuția pe mai multe subiecte. Sunteți de acord? Da, sigur, Da? ce problemă. În sensul în care să vedem care sunt principiile oamenilor Da, principiile tind oamenilor spre de dreapta și principiile oamenilor care tind spre stânga și să facem o agregare, să aflăm un fel de median al ce crede un om de dreapta și un median a care sunt valorile mai mult decât ce crede, care sunt valorile lor. Okay. Exact. Bă, eu acum, nu știu dacă sunteți de acord, dar eu aș crede că un om de dreapta, în adevăratul sens al cuvântului, este un om care se bazează mai mult pe, pe individualism. Da? Un om care se bazează pe experiențele sale, pe ceea ce vede la el în comunitate, pe când un om de stânga se bazează mai mult pe colectivism, da? Și pe niște principii colective. Ați fi de acord cu chestia asta? Mai mult colective, ce vreau să zic, e în sensul în care un om de stânga va avea mult mai multă încredere în instituții decât un om de dreapta, iar un om de dreapta va avea mult mai multă încredere în ce vede el, ce deduce el și ce i s-a întâmplat în viața lui și în comunitatea lui decât ce spune cineva de la centru. Exact, cu alte cuvinte, nu știu, un om de dreapta, dacă statul îi spune, nu știu, banii sunt albaștri și el vede că banii sunt verzi, el o să crede în continuare că banii sunt verzi. Dacă un om de stânga vede că banii sunt verzi și statul îi spune, bă, banii sunt albaștri, este o posibilitate mai mare să crede că banii sunt albaștri. Ați fi de acord cu chestia asta? Da, într-o oarecare măsură, da. Deși dreapta și stânga sunt mai complexe de atât. Bine, eu sunt total de acord cu tine. Putem să stăm să facem un debate pe tema asta de 5 ore, dar... Corect. Ideea e să avem ceva common ground de la care să pornim. Exact. O să zic și eu partea mea, dacă vreți, ce înțeleg eu prin dreapta. Ce înțeleg eu prin dreapta opus de stânga. Eu, ca om de dreapta, respect o piață liberă, îmi respect tradiția și cultura și pun accent pe tradiție și pe cultură și pe păstrarea ei. Am o formă puternică de patriotism și, bineînțeles, de naționalism și cred într-o societate ierarhică și în menținerea ordinii sociale. Ok, la partea cu ordinea socială, ce înțelegi tu prin menținerea ordinii sociale? Adică să fie o autoritate respectată în societate. Eu, fiind monarhist, care e tot de dreapta, susțin un sistem monarhist în care monarhul să reprezinte partea legislativă, să zicem. Și eu sunt monarhist, dar nu pot să fiu de acord că trebuie neapărat să fie o autoritate care să fie respectată. Pentru că până la urmă autoritatea aia poate să vină și să-ți spună că, bă, știi ceva, mâine dăm o lege, trebuie să te arunci în cap de la balcon. Sau nu, în sensul în care... Sau chestii de genul ăsta. În sensul în care o societate trebuie guvernată după legi care au sens. La asta mă refer. Ok. Eu aș zice mai mult, ai o autoritate care trebuie întrebată despre ce opinie are, nu neapărat respectată. Exact. Un fel de consilier. Ok, așa este, da. Ok. Bun. Deci sunt pentru menținerea ordinii sociale în sensul de conservarea și păstrarea tradițiilor și formelor care au sens. Okay. Da? Nu mă repet să le denaturez doar pentru că e ceva nou sau trending. Ok, am înțeles. Mai e o întrebare aici. Vrei să se întâmple asta grassroots sau de la o putere centrală? Nu neapărat de la o putere centrală, aș vrea să fie organică toată treaba. Adică dacă societatea simte că este nevoie să fie o schimbare, să se producă. Dacă societatea nu simte, atunci să nu se producă. Sau să se producă într-un mod
organic. Asta nu prea se contrazice cu ce ai zis mai înainte, că vrei autoritate care să mențină ordinea? Dacă... Nu, pe asta am zis, am corectat. Prin menținerea ordinii sociale mă referam la păstrarea și conservarea formelor care au sens. Da, am corectat eu după aia. Ok, bun. Bun, păi acestea fiind spuse, având acest common ground de ce înțelege fiecare prin om de dreapta, cred că putem să ne mutăm la primele sugestii pe care le avem aici pe listă și dacă mă uit, prima este salariul minim. Așa că aș vrea să vă întreb pe fiecare dintre voi ce credeți despre salariul minim pe rând și la final o să spun și eu ce cred despre salariul minim și ce cred că ar trebui făcut în privința acestuia. Nu știu, începe Abel, poftim. Despre salariul minim? Da. În ce sens, mai exact? Existența. Ce crezi? Conceptul de salariu minim este un lucru bun, este un lucru rău, trebuie să fie mai mic, trebuie să fie mai mare? Mai mic în niciun caz. Ok. De ce? Argumentează de ce să nu fie mai mic? Păi... Și argumentează de ce crezi că este o idee bună, bănuiesc că crezi că este o idee bună dacă ai zis că nu trebuie să fie mai mic. Exact. Nu neapărat, doar că nu aș vrea să fie mai mic, oricum este extrem de mic în România și cu salariul pe care îl ai, comparativ cu prețurile pe care le ai pe piață, acestea două sunt într-un dezechilibru enorm. Și practic, după ce ai salariul minim pe economie care este într-un dezechilibru uriaș față de prețurile de pe piață, mai plătești taxe și impozite la ele. La asta mă refeream că n-ar trebui să fie mai mic de atât. Ok, da, o întrebare. Ai zis... Stai puțin, că întrebările vin la final, să zică fiecare ce crede. Gheorghe, spune și tu ce crezi. Eu consider că trebuie scăzut, că sunt anumite chestii pe care salariul minim așa de crescut pur și simplu nu este justificat. Sunt anumite joburi unde nu este justificat să plătești atât de mult pe salariul minim și de aia se creează și o grămadă de joburi de-astea fantomă unde sunt angajați unii pe mai puțin, fiindcă zice să le dea mai mult sau ceva de genul. Și ei vor să muncească, da? Și nu pot să muncească că salariul minim e prea mare și nu, ea nici n-aibă ca să măture ei nu știu unde. Ok. Ovidiu? Ai terminat, Gheorghe? O să iau tăcerea ca pe un da. Ovidiu, spune și tu ce crezi despre salariul minim. Eu să încep cu o glumă. Consider că salariul minim ar trebui să fie $1.000.000 ca toată lumea să muncească la negru și să nu plătească taxe. Okay. Dar, lăsând gluma la o parte, salariul minim este un cancer, nu ar trebui să existe, iar dacă ar trebui să existe, pentru că așa scrie în Constituție, ar trebui să fie $1. Ok. Bun, acum să vă zic și părerea mea despre salariul minim. Consider în momentul de față că salariul minim în România, în primul rând consider că un salariu minim centralizat, da, la fel pentru oricine, indiferent de locația geografică în care se află în România, este stupid, pentru că prețul vieții în comunități rurale din Covasna este mult mai mic decât prețul vieții în comunitățile rurale în comunitățile urbane din București, da, sau din Cluj. Deci acestea fiind spuse, consider că este absurd să faci o chestie unică pentru toată lumea. Da, asta așa e. Plus că dacă ai face acest lucru, să zicem un salariu minim regional, ai și balansa ponderea de populația, practic, ai favoriza creșterea populației în toate regiunile, nu doar într-o regiune anume. Bun, acum, ok, bun, este un subiect care pe mine nu pot să zic că mă interesează foarte mult. Consider că e o chestie care se rezolvă de sine natural, dar ceea ce nu consider eu că este normal și corect este ca statul să seteze un preț al muncii mele, fie el și un preț minim. Până la urmă eu știu cel mai bine, mă cunosc cel mai bine pe mine, da? Sunt un adult care am consimțământ și consider că eu știu cel mai bine cât valorează munca mea și pe cât aleg eu să lucrez, da? Ok, bun, dacă salariul minim în România trebuie să existe prin Constituție. Dacă salariul minim în România ar fi mâine 500 de lei, nu ar reprezenta o problemă pentru absolut nimeni, pentru că nu există persoană în țara asta care să lucreze în practică pe 500 de lei pe lună, da? Dar în momentul de față, ok, salariul minim poate că nu creează șomaj mult în București sau în Cluj, dar cu siguranță face asta în comunități rurale mai sărace, nu știu, în Telorman, în Vaslui, în Covasna, că am venit să vorba. Chiar și la mine în județ, în Dâmbovița, sunt lucruri de genul. Și de aceea eu cred că nu ar trebui să existe. Acum, dacă aveți alte opinii cu privire la chestia asta, sunt dispus să le ascult. Da, eu am ceva de obiectat la ce ai zis mai devreme.
Stai așa că mi-a scăpat, deci mă scuzați, dar sunt o leacă obosit. Nicio Ai zis ceva mai devreme, dacă poți să reiei un pic până să zici de salariu minim, să zici ultima fază până în Dâmbovița. Da, am spus că acesta creează șomaj în comunitățile rurale sărace. Da, nu, mi-am adus aminte, nu asta. Ai zis că valoarea ta, nu e ok ca valoarea ta să ți-o dea statul și că tu știi cel mai bine cât valorezi. Exact. La asta am un pic de obiectat, pentru că nu cred că e neapărat adevărat. Adică tu poți să te supraestimezi. Ok, bun, da. Dar bun, valoarea dacă eu mă supraestimez, înseamnă că... Ok, bun, să zicem că eu mă supraestimez, să zicem că munca mea valorează în practică 2000 de lei și eu spun, bă frate, nu, munca mea valorează 4000 de lei. Eu cred că ar trebui să fie ghidată după piață. Deci... Asta zic, cine o să fie suficient de prost cât să mă angajeze pe mine făcât cer eu? Nu o să fie nimeni dacă munca mea valorează în practică 2000 de lei. Practic, da, bun, nu o să-mi găsesc, dar în momentul în care nu o să-mi găsesc, o să-mi dau seama că ceva e greșit și o să cer mai puțin. Și mai există altă problemă. Hai să ne gândim altfel. Și spun chestia asta pentru că am fost acolo unde spui tu, chiar credeam că valorează mai mult ce fac eu. Să presupunem că tu estimezi greșit cât valorezi tu și vrei să te angajezi pe 4000 de lei în loc de 2000 de lei cât faci de fapt. Ce se va întâmpla? Evident, nu vei fi angajat și conform deciziilor tale și estimările tale, ai suferit din cauza asta. Mi se pare ok că atunci când iei decizii proaste sau crești ceva greșit și se întâmplă să ajungă la o situație în care să suferi din cauza asta, este ok, pentru că tu ai avut controlul asupra chestiei aia, gen, ai putut oricând să reevaluezi, dar n-ai făcut-o. Sau pe viitor, din cauza că ai suferit și nu ai fost angajat, o să reevaluezi și o să ajungi la o concluzie mai bună. Problema e că atunci când statul vine și zice 4000 de lei salariu minim, iar tu știi că valorezi 2000, angajatorul tău știe că valorezi 2000 și nu o să te angajeze pentru că statul nu îl lasă să plătească cât valorezi tu, atunci tu o să suferi din cauza că statul a luat o decizie proastă și statul nu o să învețe din greșeala asta pentru că pe el nu l-a afectat cu nimic. Bine, nu o să văd eu vreodată ca în România salariul minim pe economie să fie mai mare decât valorezi tu. Așa că eu... Bă, de ce nu? Uite, în momentul de față, ca tu să, nu știu, să zicem că ești un om care de-abia a ieșit de pe băncile liceului, nu ești o persoană foarte răsărită și pentru că ai făcut un liceu și nu o școală profesională, nici n-ai niște abilități. Așa că te apuci să înveți niște chestii, dar până te apuci să înveți chestiile respective, îți găsești un job, nu știu, speli WC-uri, știi? Sau ești femeie de serviciu sau ceva. Piața e destul de diversificată și nu trebuie neapărat. Adică poți să-ți găsești de muncă... Bun, ok, de acord. În România poți să-ți găsești de muncă în momentul de față, dar în condiții în care munca ta valora foarte puțin, dacă n-ai avea niște skill-uri, da? Și n-ai fi dispus să înveți, nu știu. Luăm exemplu de femeie de serviciu, da? Pentru o femeie de serviciu, angajatorul trebuie să scoată din buzunar acum 2300 de lei și de la 1 ianuarie 2550 de lei, că o să crească cu 10%. De acord, tu în practică o să primești mult mai puțin bani pentru că statul îți fură prin taxare 42% din tot ceea ce faci. Neapărat îți fură, pentru că îți oferă în teorie niște servicii. Adevărul e că așa e, că dacă n-ai plătit taxe, cum te-ar mai închide în spitale și după aia să-ți dea foc? Exact. Bine, aici excludem cazul României, care este un caz eșuat din cauza corupției. Excludem cazurile reale și cu cazurile teoretice nu e foarte. Da, nu, înțeleg ce zici, dar să zicem într-o țară normală... Într-o țară unde nu e PNL-ul. Aia, da. Ok. Într-o țară unde nu e PNL-ul, să zicem, taxele și impozitele în teorie ar trebui să-ți ofere niște servicii. Acum că nu apelezi tu la aceste servicii, la sistemul medical întotdeauna, asta vreau să spun. De ce trebuie să-mi asigure statul lucrurile astea? Până la urmă sunt un om care nu ți oferă numai ție, ci societății întregi. Ok, bun. Deci ar fi treaba mea să-i plătesc altuia drumul sau spitalul sau școala sau... Da, bun, dar consider că fiecare... Consider că fiecare om... Refuz să cred. Dar consider că fiecare om este în stare să își țină banii lui, să facă ceva cu banii lui și să facă cele mai bune decizii pentru el. Uite, eu am lucrat o perioadă în asigurări. Să presupunem că ești angajat pe salariu minim, statul îți ia în fiecare lună din salariu undeva la 10% pentru asigurarea de sănătate de stat. Da, îți ia 16%, eu vin pe partea de bursă. 10% dacă ești angajat, mă refer. Știu că 16 îmi lua, dar... Pentru sănătate, mă refer.
Pentru sănătate, da. E posibil să mă înșel, dar eu așa mi-aduc aminte că atâta cotizam, 16%. Bă, nu știu, ultima dată când m-am uitat eu acum o lună, era 10% CASS-ul. În fine, 10% îți ia, da? Ceea ce înseamnă 230 de lei pe lună, ceea ce înseamnă undeva la 2760, dacă nu mă înșel, de lei pe an. Păi, scuză-mă, dar eu când lucram în asigurări medicale private, eu găseam niște asigurări cu niște condiții net superioare față de cei în spitalele de stat în România, cu 1500 de lei pe an. Adică cu banii ăia... Da, dar nu toată lumea își permite. Vezi tu că sistemul ăsta de sănătate la care cotizezi tu ajută și persoanele care nu lucrează nu lucrează la firme private, ci pur și simplu, să zicem, marea parte a românilor, 40%, care lucrează în agricultură. Ori agricultura aia, oamenii aia produc pentru societate alimentele pe care tu le consumi. Păi bun, și dacă deci le asiguri și lor. Dacă tu lucrezi în agricultură, să știi că ești obligat să plătești niște impozite și către stat. Dacă ești fermier și ești înscris în baza... Păi vezi, și ei cotizează la rândul lor pentru bunăstarea societății. Ceea ce spun eu este că cotizează mult mai mult decât ar fi necesar. Sistemul public de sănătate în momentul de față în România este overfunded. Cu asta sunt de acord. Deci ți se iau niște bani pe degeaba. Adică eu consider că fiecare om știe mai bine ce să facă cu banii lui, dacă nu o să sufere el consecințele în urma deciziilor pe care el le-a făcut. Dar știi că există posibilitatea ca să faci cerere și să primești toți banii, să-i primești în mână și tu să cotizezi după aia. Da, tot ești obligat să cotizezi la stat în continuare. Nu, dacă vrei. Nu este așa. Îți garantez că nu e așa, pentru că eu aș fi primul. Că dacă ar fi așa, credem că aș fi primul care face chestia asta. Ceea ce mă duce și la sistemul de pensii, da? Adică prin CASS ți se iau 25% din bani și majoritatea banilor lor ajung în sistemul. Uite, asta cu sistemul de pensii e un pic mai discutabil, pentru că la cât cresc ăștia termenul de a intra la pensii, anii mă refer, nu cred că noi o să mai prindem ceva pensie, așa că banii ăștia cam se duc degeaba. Sistemul public de pensii este cel mai mare Ponzi scheme existent, da? Pentru că statul cu banii pe care tu îi cotizezi acolo nu face ceva cu ei, nu investește în fonduri de investiții sau în acțiuni sau nu. Pur și simplu îi ține acolo și plătește pentru alții. Sistemul public de pensii, cum este el gândit în România, funcționa la 1800 când fiecare familie făcea 5 copii, da? Și aveai 5 oameni care cotizau pentru 2. Ok, bun, aia poate că mergea atunci. Dar acum nu mai merge, acum nu mai și atunci cu ce ar fi greșit? De exemplu, eu aș susține un sistem hibrid, să existe și posibilitatea să optezi pentru un sistem de sănătate privat și în loc să se ducă la CAS, n-ar fi nimic, absolut nimic cu un sistem hibrid. Eu aș fi pentru așa ceva, da? Să optezi, eu vreau banii mei să se ducă fie la până la urmă, libertatea de alegere, adică și libertatea economică, este tot o libertate de alegere. Asta de ce să nu existe? Asta vreau să spun. Pe mine nu m-ar deranja absolut deloc ceea ce spui tu. Da, ok, vrei să menții sistemul public de sănătate? Ok, cine vrea să se ducă acolo? Cine vrea, exact. Da. Se duce la Regina Maria, la cine vrea. Da. Nu știu. Și mai e o problemă cu conceptul de pensie. Practic, ce creează un sistem de pensie zice că atunci când vei îmbătrâni, nu copiii tăi vor mai avea grijă de tine. Adică nu te mai interesează cum îți crești copiii, ceva lor le dai, să-i faci să aibă succes în viață pentru că vrei ca să aibă bani, să aibă și ție să-ți dea ce să mănânci când o să fii bătrân. Nu, statul va avea grijă de tine. Eu zic că asta este foarte periculos. Da, este periculos. Eu nu cred că e real, în primul rând. În general, să depinzi de stat este periculos. În general, da, este periculos să nu fii independent. Nu, da. Problema nu e neapărat că o să ajungi să depinzi de stat. Problema e că crești și trăiești cu ideea că nu copiii tăi vor mai avea grijă de tine, deci nu contează cum îi educi, ci statul va avea asta și, evident, nu o să-ți mai peste foarte mult de copii. Da, este. Se întâmplă asta în practică. Nu se întâmplă în societatea românească asta. Adică societatea noastră nu a ajuns pe modelul spaniol sau din Marea Britanie în care nu a ajuns, probabil. Nu se întâmplă. Unde se duc bătrânii la azile și... Dar nu e vorba neapărat de bătrânii care se duc la azile, e vorba pur și simplu de familii care sunt despărțite de la niște certuri, părinți care nu mai vorbesc cu copiii lor, părinți care nu-i lasă pe părinții lor să-și vadă nepoții. Lucrurile astea sunt foarte comune în societățile vestice. Da, preponderent, cum ai spus și tu, în Anglia și în Spania. Dar mai e și alte modele. Mai e în Germania se întâmplă același lucru. Da, dar noi în Portugalia. O să zic o chestie.
ortodoxia, forma noastră de creștinism este mult mai apropiată de comunitățile locale decât formele de catolicism sau protestantism. Așa că este un avantaj pentru noi. Noi ne-am păstrat identitatea cumva într-o perfectă comuniune cu credința. Bun, aici pot să-ți dau și un contraexemplu. Grecia, care este o țară mai ortodoxă decât România, cu o populație mai mare de ortodoxi, unde este mai comun să ai certuri din astea în familie decât nu știu cum e în familiile noastre. Da. Așa era ultima dată când am fost în Grecia, trebuie să recunosc, n-am mai fost în Grecia de vreo 4 ani deja. Da, bine, nu e neapărat o regulă, dar cumva... Nu e o regulă general valabilă, dar este adevărat și ce spui tu, faptul că... Istoric vorbind, noi am fost cam strâns în legătură cu ortodoxismul și asta să știi că ne ajuta să ne păstrăm o moralitate colectivă, ca să zic așa. Folosesc termenul ăsta colectiv, care e un termen destul de ciudat, dar în situația asta... Da, păi uite că state protestante cum au fost Estonia și Germania de Est, imediat ce au venit comuniștii, astea au cam căzut în ateism, tocmai pentru faptul că protestantismul nu prea a avut opoziție față de comuniști și de practicile lor și practic ăștia s-au cam lăsat. Și astăzi vedem exemplu Olanda sau țările protestante din vest, unde bisericile se vând. Adică oricine poate să-și cumpere biserică și să devină pastor și mulți pastori sunt transexuali. Păi nu se vede asta niciodată în Est. Ok, bun, asta este strict decizia lor și dreptul fiecare să se roage la cine vrea. Asta, pe bune, că subiectul ecumenic, pe mine nu mă atinge. Nu, vreau să zic că cultural vorbind, acestea sunt diferite între ele. Da, normal, da, de acord. Nu o să vezi niciodată pastori transexuali sau homosexuali sau preoți în religia ortodoxă. Bun, că am terminat subiectul ăsta, eu zic să mergem la următorul. Hai să-l și concluzionăm așa un pic, că eu vreau să învăț ceva, știi? Ok. Din orice discuție. Deci, ca o concluzie, voi pentru ce optați legat de salariul minim pe economie? Dat fiind faptul că ar fi neconstituțional să dispară cu totul, aș opta la un salariu minim care să fie sub piața nivelului muncii pentru absolut orice comunitate din România, inclusiv cele mai sărace. Deci, nu știu, un salariu minim de 100 de lei, din punctul meu de vedere, nu ar deranja pe nimeni. Eu aș zice un leu ca să dai un mesaj. Mă rog, ai înțeles ideea. Ca să faci contra sistemului. Da, și uite, în momentul în care... sistemului, în sensul în care, din cauza limitărilor care sunt acum, o să facem cât de mult putem. Da. Păi și tu crezi că dacă ar da salariul minim pe economie, zicem 100 de lei, crezi că n-ar exista angajatori care să angajeze pe 100 de lei? Nu, n-ar exista pentru că nu ar lucra nimeni pe 100 de lei. Că nu s-ar angaja nimeni. Poate... Adică eu zic, la țară, dacă te duci să culegi mere, primești într-o zi 50 de lei și un pachet de țigări. Eu cred că asta ar fi o idee bună cu salariul minim pe 100 de lei. Știi de ce? Cred că ar crea o piață nouă de muncă, cum ar fi, de exemplu, de-astea, tunsul ierbii, știi, ar deveni muncă cu taxare. Eu mă refer la 100 de lei pe lună, nu pe job. Eu am înțeles. Ok. Deci sunteți împotriva salariului minim, dar constituțional fiind nu se poate exclude, așa că faceți joking around. Tu, Gheorghe? Eu nu sunt împotrivă, eu am zis pentru o scădere, dar nu o scădere așa drastică, cum ar fi 100 de lei. Asta e puțin. Dar de ce scădere? Deoarece ți-am mai zis, sunt anumite joburi la care să dai 2500, cât zicea Filip? 2300 acum, din 1 ianuarie 2550. Ce, salariul minim nu este salariul minim. Ba da, e salariul brut. Salariul brut. Brut, da. Ok, vrăjeală. Eu zic decât de angajatorul din buzunar, că până la urmă cum ar fi, e mult pentru cineva care, nu știu, mătură frunzele sau ceva să dai atâta. Cine mai, ăla practic... Păi dar și ăla care mătură frunze stă tot 8 ore în picioare și tot merge. Adică... dar ăla care mătură frunze s-ar putea să rămână fără serviciu, că nu-l mai plătește nimeni atâta. Exact. Și ăla care mătură frunze nu este un angajat la fel de important ca, nu știu, CEO companiei sau directorul la marketing. Ai spus ceva interesant și vreau să facem un prim pe chestia. Ai spus că și ăla care mătură muncește 8 ore. Același timp. Ok, întrebarea mea este, contează cât muncește sau ce rezultă din munca lui? Ambele. De ce?
Păi până la urmă și de timpul omului. Cum adică poți să dai, tu vrei să zici că dacă mătură trebuie să-l ții neapărat 16 ore să compenseze pentru calitate? Abel. Eu zic că te plătesc pentru ce faci, nu pentru cât faci. Păi și utilitatea omului care mătură nu este foarte mare în societate. Ascultă, Abel, trebuie să fie o pondere între utilitate și numărul de ore, da? Și eu cred că utilitatea e cea care contează mai mult. Dacă tu nu faci mare lucru pentru... Păi și dacă gunoiul e fin și nu-ți iau gunoiul, ce faci, frate? Păi, o să crească, întrebați pe în sectorul 1. În sectorul 1. Stai puțin. Problema cu sectorul 1 este că statul nu te lasă să faci asta. Da, normal. Păi nu, eu vreau să spun că deci meseria în sine, nicio să știi că meseria în sine de gunoier este foarte bine plătită. Tu știi cel puțin 4500 de lei pe lună ca și gunoier din câte știu. Păi și atunci de ce dați exemplu măturător la salariul minim pe economie când e clar că nu primește salariul minim? Ba da, măturătorul primește salariul minim. Salariul minim este... Meserile sunt diferite între gunoier și măturător. Sunt două meserii total diferite. Și mă referam la măturători la o companie privată, nu știu, te plătesc să mături biroul de dimineață până seara. Trebuie să-i zic ceva lui Abel. Bă, salariul minim înseamnă salariul de la care să începe pentru toți, indiferent de job. Asta înseamnă salariul minim, înțelegi? Da, nu, am înțeles, dar trebuie să ții cont și de faptul că prețurile sunt egale pentru toată lumea. Dacă scade salariul minim, scade și prețurile ăluia care are salariul minim. Ca să fie un echilibru în societate. Păi ăla câștigă 10 milioane, dar dă tot 5 lei pe kilul de roșii. Ca ăla care câștigă... Prețurile se schimbă în funcție și de cerere și ofertă. Dacă cererea scade și oferta. Prețurile se schimbă și în funcție de ce deștepți ai la guvern. Dacă ai pe unii ca PNL-ul, la guvern ghinion. Dacă ai niște guvernanți care au au în minte măsuri de gen hai să plafonăm niște prețuri sau hai să oferim subvenții, da, prețurile vor fluctua și nu vor fluctua niciodată în interesul consumatorului. Uite, hai să o luăm altfel. Ceea ce vreau să spun că tu ai spus în felul următor, scuze că te întreb, okay. Tu ai spus că, ok, bun, scade salariul minim și omul dă tot 5 lei pe kilogram. În momentul în care scade salariul minim, tu pentru că nu mai ai nevoie să dai atât de mulți bani din buzunar pentru un angajat, îți permiți să mai angajezi, pe lângă acel angajat, îți permiți să mai angajezi unul. Da. O să le exploatezi pe un om, cum se întâmplă, de exemplu, de multe ori în capitalism, și să facă aceeași treabă pentru bani mai puțini sau să facă mai multă treabă pentru aceeași bani. Vedem exemple la Amazon. Problema e că exploatarea e cuvântul greșit și Amazon e un exemplu greșit pentru că Amazon a fost ajutat de stat. Când toate companiile mici erau închise de state pentru că vai pandemie, la Amazon era o excepție pentru că avem nevoie de o companie mare care să facă asta. Da, adică statul... dar noi nu suntem Amazon nu este exemplul capitalismului. Asta zic. Este exemplul statului când vrea să distrugă capitalismul. Exact. Nu, ceea ce vreau să spun este că în mod normal tu dacă ai, nu știu, ai un N profit pe lună la firma ta, îți permiți să angajezi un X număr de angajați care a făcut un contract de comun acord cu el știe cât îi valorează munca, el vrea să-ți lucreze pe, nu știu, 1500 de lei. Ei, când statul te pune să îi plătești ăluia 1800 de lei, tu nu-ți mai permiți să-i ții pe amândoi. Da, să fii nevoie să-l dai pe la care produce mai puțin, să-l dai afară, pentru că nu-ți mai permiți să-i plătești pe amândoi, nu mai este rentabil pentru tine. Okay. Deci, aici vreau să ajung. Eu am înțeles ce ai vrut să zici, dar vreau să spun că, să știi că asta nu se aplică întotdeauna, pentru că dacă îi micșorezi salariul minim pe economie, într-adevăr, posibilitatea să angajezi 2 angajați crește. Numai că angajatorul, cum este de altfel și natura umană, care este egoistă, să zic așa, în mare parte, nu prea o să facă asta de cele mai multe ori și o să treacă tot pe un singur angajat și o să-l plătească practic mai puțin și o să facă același lucru, adică nu o să-i ușureze munca. Uite, timpul lui la muncă nu o să se scurteze, el tot atât timp o să petreacă la muncă. Dar persoana nu poate la alt angajator? Asta vreau să spun, eu la fiecare companie pe care am managerit-o sau la care am lucrat, mă interesa un singur lucru, profitabilitatea. Și dacă pentru mine este mai profitabil să angajez 2 oameni, o să o fac pentru că mi-ar produce mai mult. Dacă fac ce ai spus tu și devin prea greedy, la un moment dat angajatul o să zică, bă, știi ceva, nu se mai merită să lucrezi pe... Și dacă marea majoritate a pieții este așa, atunci îl pui pe angajator care îl plătești și puțin, practic îl înghesui, pentru că marea majoritate a oamenilor o să facă exact același lucru. Practic. Asta zic.
Piața o să ofere bani puțini și pe aceeași muncă și muncă multă. Pe același timp de muncă și muncă multă. Nu cred că o să fie așa, pentru că mai ales în România este o criză de locuri de muncă. Este o criză de locuri pe piața de muncă, da? Da, aducem vietnamezi. Da, ok, unii aleg să aducă vietnamezi, alții care nu-și permit să aducă vietnamezi oferă salarii mai mari. Ceea ce vreau să spun este că în momentul de față nu-ți permiți ca și angajator să faci chestii de genul ăsta, pentru că îți pleacă angajații. Adică eu am un prieten care, omul, nu te gândi că este angajatul ideal, se duce la muncă el trebuie să fie la muncă la ora 8, el se duce la ora 12 și pleacă la ora 4 acasă. Bine, omul își face treaba în intervalul ăla, dar nu este deloc angajatul ideal. Și el profită de faptul că nu poate să fie dat afară pentru că pe cine o să aduce în locul lui? Nu există oameni pe care să-i aduci în locul lui, așa că tu ca și angajator o să ții pe omul ăla acolo, că ai nevoie de el în companie ca să-ți meargă compania. Da, corect, dar asta nu se întâmplă în unanimitate din cazuri. În România, bă, da, în momentul de față cel puțin. Ok, în anii 90 sunt de acord că nu se întâmplă chestia asta. Dar în momentul de față se întâmplă. Problema e următoarea. Tu zici că nu e în unanimitate, deci soluția este să nu lăsăm pe oameni să fie angajați pe mai puțin de o anumită sumă. Nu, eu vreau să spun doar că salariul minim pe economie ar trebui să țină cont foarte mult de prețurile din piață. Păi exact asta vreau să zic. Exact opusul. Prețurile țin cont de salarii. Exact. Adică, uite, este o relație de codependență aici. Hai să o luăm altfel. Dacă tu nu bine, ok, să fie într-o balanță cumva. Păi, adică... balanța se întâmplă atunci când lași să se întâmple, atunci când intervii nu mai există balanța și se strică absolut totul. Ideea e următoare. Dacă eu vând roșii, nu cred. Ascultă puțin. Dacă eu vând roșii și oamenii nu au bani de roșii pentru că angajatorul rău le-a luat din salariu gen înainte primeau 1300, acum primesc 800 pentru că angajatorul rău poate să-i dea cât vrea el și ceilalți angajatori s-au vorbit între ei să dea 800 și avem un mare cartel și tot așa. Omul care cumpăra roșii cu 5 lei kilogramul, acum nu-și mai permite să cumpere cu 5 lei kilogramul, corect? Da, corect, nu-și mai permite. Dar omul care vrea să vândă roșii, tot vrea să le vândă, pentru că altfel se strică. Da. Ce o să facă în momentul ăla? Ce o să facă în momentul ăla? Dacă are piață disponibilă, nu o să-și afecteze vânzarea, pentru că o să se găsească oameni care să cumpere. Pe cum să găsesc? Că toți angajatorii sunt răi și au colaborat să dea 800 de lei salariu. Bine, da, înțeleg ce zici, dar aplicabil nu cred că funcționează. Păi asta se întâmplă. De ce crezi că n-ar funcționa? Dă-mi un exemplu în care tu crezi că nu ar funcționa chestia asta. Că eu pot să dau exemple de locuri unde funcționează lucrurile astea. Păi da, nu știu, eu aș... Uite, spre exemplu, să-ți dau un exemplu, în Italia nu există salariu minim. În Suedia nu există salariu minim. Păi da, acolo ai și țări care au industrie care produc pentru țara respectivă, adică ai un protecționism. Nu ai protecționism, ai fost vreodată în Sicilia? Nu, n-am fost. Am fost eu în Sicilia. Sicilia este un loc, nu știu cum să zic, am observat, dacă te duci în Alexandria, oamenii trăiesc mai bine decât trăiesc în comunitățile rurale din Sicilia. Este o sărăcie cruntă în Sicilia, da? Nu există măsuri protecționiste. Oamenii ăia sunt săraci acolo pentru că statul îi fură. Statul le ia undeva la 70% din bani în Sicilia. Dar n-am văzut niciun sicilian care să plece să emigreze prin alte țări, prin România să vină să muncească în România. Sunt unii care vin în România, dar adevărul e că diferența nefiind foarte mare, nici nu se merită să pleci de la tine de acasă, că dacă tu câștigi 4.000 de lei aici și... În Ungaria, de exemplu, sunt sicilieni care lucrează în Ungaria? Nu, dar în Ungaria... Sau în Polonia? Da, în Polonia există. În Polonia sunt mulți. Polonia este un hub de imigranți, mai ales de est europeni, dar da, sunt și italieni. Dar ceea ce vreau să spun este că dacă tu câștigi 4.000 de lei în România și ai câștigat, nu știu, 5.000 de lei în Ucraina, nu te duci în Ucraina, că ai preferat să rămâi la tine acasă, nu? Da, corect. Ucraina e așa gândesc să te duci în Italia pentru încă... Da, nu, cu siguranță. Nu mă duce nici pentru dublu, de fapt. Da, uite, vezi, așa gândesc foarte mulți oameni. Ceea ce vreau eu să spun este că, totuși, în Sicilia nu ai o rată foarte mare a șomajului, o rată mai mică a șomajului, tocmai pentru că oamenii își permit să angajeze alte persoane. Adică, uite, când am fost ultima dată în Sicilia, da, tot acum 4 ani, în 2017, era șomer numai cine nu voia să lucreze, că stătea bine pe banii lui mămica și tăticu acasă.
Dar în rest fiecare își găsea un job pentru că nu exista un preț minim pentru munca lor. Fiecare își negocia salariul cum știa mai bine. Ei știau cel mai bine cât valorează munca lor. Sigur, erau mulți care preferau să rămână acasă pe banii părinților, treaba lor, dar... Da, nu mă înțelege greșit. Dacă văd chestia asta aplicată în societate și funcționează, perfect. Dacă funcționează, perfect. Ok, bun. Deci am terminat cu acest subiect, că este numai primul și deja cred că am vorbit. Nu, mai am eu de zis ceva, Ok. E, în principiu, pentru că ce a zis, dacă vede că funcționează. Problema este următoarea. Că, uite, se presupune că nu funcționează. Da, și la scară largă, că aici vorbim că la nivel de regional sau local, ar putea să funcționeze. Presupunem că ne aflăm înainte de o criză, nicio legătură cu situația de acum. E ca și cum... Așa. Și, evident, lumea nu-și mai permite să te plătească cu cât te plătea înainte și scade cu 30%, 40% și oamenilor le este rău. Problema este următoarea. Nu o să ajute cu nimic statul dacă zice nu ai voie să îi scazi salariul, trebuie să-l păstrezi la o anumită valoare. Pentru că ce va face omul? Se va face un raport de profitabilitate. Adică va zice, am 30 de angajați, da? Eu nu-mi permit să plătesc salariul minim la... 10 din salariații mei sunt sub cât îmi permite statul să plătesc și trebuie să fac în felul următor. Am 4 măturători, da? Eu am 2 etaje, am pus 2 pe un etaj ca să fie cât de cât ok, gen să fiu sigur că e mereu curat, că să dea bine la clienți. Hai să păstrez doar unul, pe care îl pun să facă, nu munca a 4 oameni, aceeași muncă, doar că nu va mai fi curat așa la perfecție, va fi, nu știu, 60%. Nu adică scade productivitatea. Nu scade productivitatea, scade gen calitatea curățeniei. Calitate. Așa. Și eu am economisit 3 salarii, din care, într-adevăr, pe ăsta îmi dă pe jos, o să-l plătesc cât îmi zice statul, pentru că profitabilitatea de a nu avea niciun măturător este mult mai mică decât a avea 1 și este mai mare decât de a avea 4, deci o să păstrez 1, cât este optim pentru mine. Și, nu știu, mai rămân încă 6, dintre care, tot la fel, păstrez doar 2 din ei, pentru că 2 din ei mi-ar fi mai bine decât 1, 3, 6, adică gen ar fi cea mai bună soluție pentru mine. Și pe restul o să-i dau afară, că n-am ce să fac. Ok. Apoi, ăla o să primească salariul, practic, pe care nu-l merită, dar primește mai mult din cauza statului. Și prețurile de pe piață, din cauza că e penurie de alimente și de alte chestii, pentru că vine criza și e o problemă, o să ai o inflație de prețuri. Pentru că oamenii își permit o inflație, nu neapărat crește prețul alimentelor, ci poate ar fi trebuit să scadă dacă scădeau salariile. Și din cauza asta ai poroșe, în loc să dai 4 lei cât ar valora acum că e criză și pana mea nu își permite toată lumea să facă, având o sumă mai mică de bani, vor evalua altfel ce cumpără, vor cumpăra ca înainte, adică vor cumpăra detașat de piața reală, de cum ar trebui să fie, și vor lua decizii proaste. Pe lângă asta că vor lua decizii proaste, care oricum nu știu dacă poți să le susții la infinit, vei mai avea și alți șomeri cauzați. Deci statul s-a băgat ca să rezolve o problemă, a lăsat problema, a accentuat-o și a mai dat afară și oameni. Ok, înțeleg ce zici. Deci eu nu sunt pentru intervenția statului. Păi salariul minim asta e. Eu de obicei optez ca statul să intervină cât mai puțin în economie, dar eu optez atunci când intervine statul să o facă cu cap și să o facă în interesul național. Acum noi, să zicem... Acum și tu ești utopic, da, lasă încolo. Păi nu, că și voi sunteți utopici. Noi suntem utopici. Noi zicem că oamenii... Eu n-am spus că ar fi o societate ideală, ce spun eu spun doar că ar fi mai bine decât ce e acum. Păi mai bine decât ce e acum, despre asta dezbatem, da, cu toții, că practic de asta dezbatem. I'm not utopic because I say so. Așa e. Da, nu, deci nu mă înțelegeți greșit. Dacă văd că chestia asta aplicată și funcționează, e perfect legit, da. Deci n-am nimic împotriva. Problema e că... Bun, deci... hai să presupunem că n-ar funcționa. Problema e că trebuie să vii cu o soluție care rezolvă problema. Pentru că dacă bineînțeles. Păi da, statul nu o să rezolve problema, pentru că tocmai ce am clarificat că o să o facă și mai rea și mai da afară și oameni. Nu, dar ați observat că toate promisiunile statului vin să rezolve probleme create tot de stat?
Păi da, pentru că aici noi în primul rând ne luptăm cu un nivel de corupție foarte mare. Deci înainte să ajungem noi la statul, la instituția care ar trebui să fie statul, noi trebuie să trecem de niște bariere numite corupție, numite... Eu zic că corupția e ce ne salvează. Pentru că e mult mai ușor să negociezi cu un om corupt care își vede interesul lui decât un om care vrea să-ți facă bine împotriva ta. Cum ar fi un stat care zice, noi vedem că vaccinul ne salvează oameni, așa că băgăm armata în casă peste oameni să-i vaccinăm. Pentru că dacă vrea să-ți facă bine fără voia ta împotriva ta, înseamnă că e un stat totalitarist, ceea ce nu mai vorbim într-o democrație. Salariul minim nu e asta? Vrea să-ți facă bine fără voia ta? Dacă eu decid că vreau să muncesc sub salariu minim, angajatorul meu decide că mă plătește sub salariu minim și noi suntem de acord, am venit la un acord și vine statul, n-ai voie. Eu optez pentru un sistem hibrid și aici, adică exact ca la... Cum poți să ai un sistem hibrid între a avea salariu minim și nu a avea salariu minim? Aici nu știu. Nu poți să ai pe jumate salariu minim. Adică, uite, adică poți să faci PFA, da? Cum ar fi prietena ta să vină la tine și să zică că sunt însărcinată pe modul hibrid? La asta ori e, ori nu e, nu... Stupid, am înțeles, dar probabil trebuie să recunosc că este și un subiect care nu m-am aprofundat atât de mult, nu l-am aprofundat și probabil că mă și depășește ca complexitate. Uite, dacă vrei, pentru studiu, dacă vrei după, îți recomand să asculti, e un audiobook pe internet, are vreo 8 ore, dar cred că vorbește în prima oră sau în primele 2 ore, se numește Basic Economics de Thomas Sowell și vorbește fix despre chestia asta. Unul din subiecte. Vorbește de mai multe chestii, nu doar de... Asta e unul din subiecte de pe la începutul. Salariul minim, da? Da. Da, și despre salariul minim. Bun, deci acum, după aproape o oră de vorbit despre salariul minim, putem să trecem la următorul punct. Eu zic că da. Exact ca pe live-ul de ieri. Ok, un alt subiect la care cred că o să stăm tot cam o oră și pe restul subiectelor de vorbim altă dată. Până atunci mă scuzați că mă duc și eu până la ok, facem o pauză acum. Bun. Ok, bun, ne-am întors după muzica de lift pe care ați ascultat-o. Trecem la subiectul al doilea și probabil că bănuiesc că vom sta o oră să discutăm și aici, la cum a fost discuția despre salariul minim. Așa că restul bănuiesc că putem să le discutăm în altă parte și deci da, bănuiesc că o să facem o serie din debate-uri de astea. Dacă e ok și cu voi, e ok? Da, sigur. Bine. Ok, bun. Bun, deci al doilea subiect este protecționismul economic. Și ce părere aveți despre protecționismul economic în stat? Luați-o din nou în ordine, spuneți-vă opiniile, la final mi-o zic și eu și după discutăm. Deci, începeți. Gheorghe. Cine vrea să înceapă? Păi nu, așa început. Gheorghe, Abel sau invers? Nu, pare Abel, Gheorghe, tu și eu. Okay. Deci eu cred că protecționismul este bun. Eu în primul rând sunt naționalist, așa că o să optez pentru protejarea industriei și protejarea resurselor, dar sunt pentru un protecționism soft, adică eu cred într-o piață liberă și cred că o țară și economia se dezvoltă atunci când piața este liberă, dar totodată dacă o regiune are capacitatea să producă ceva și o poate face prin excelență, eu cred că ar trebui să profităm de această posibilitate și să punem accent pe... Adică cred într-un protecționism, să zicem așa, mai regional. Ok. Gheorghe? Cam aceeași idee. Spre exemplu, am discutat și din podcastul de săptămâna trecută de gazul de Marea Neagră, printre și alte resurse, care pur și simplu nu ne prea face nouă niciun ban. Da. Adică ne face bani, nu? Cu siguranță nu poți să zici că nu se duce absolut niciun ban în România. Asta e absurd. Doar deci că majoritatea se duc în alte țări, cum ar fi Austria, acești bani de pe care am putea să profităm noi. Uite, o să aprofundez eu un pic ideea asta, că fix despre asta, așa cum zic eu, am vorbit în... ok, aprofundează, te rog. Am vorbit în podcast ca să continuăm pe ideea protecționismului cum îl vedem noi. Că se pare că eu cu Gheorghe avem aceeași viziune. Deci, recent am descoperit... Recent s-a descoperit în Marea Neagră mai mult petrol și gaz natural, nu știu dacă știți, dar în 2009... Da, nu recent, mai de mult. Da, nu, în 2009 România a primit mai mult teren maritim și în mai multe ape, mă rog, în fine.
mai multă suprafață și acum avem și petrol. După o lungă dezbatere, ăștia de la Exxon din America vin și folosesc, aduc ei tehnologia lor și vor scoate petrolul de acolo, pe care îl va face jumate-jumate cu statul, cu România. Okay. Acum, de ce cred eu că avem nevoie de un protecționism, să zicem, echilibrat sau să zicem să naționalizăm resursele? Pentru că noi, dacă am fi avut capacitate să producem acea tehnologie sau să investim în producerea acele tehnologii, țara ar fi avut de beneficiat economia până la urmă sunt resursele noastre. Sau să negociem un contract mai bun. 50-50 mi se pare unfair. Asta una. Iar legat de ce... Fiindcă sunt resursele noastre, sunt pe teritoriul nostru și așa mai departe. Deci să dai numai 50%. Da. Adică eu aș investi în tehnologia respectivă. Da, poate o să dureze 2-3 ani, poate durează ceva bani, dar o investiție asta presupune să pui niște bani ca să te aștepți la un profit. Bineînțeles, o faci cu cap. Iar acum ce zice Gheorghe de gazul natural și de petrolul care e în Austria, păi la privatizarea Petrom din 2004 sau 2005 când a fost, s-a vândut către OMV, noi practic 2004, am făcut una dintre cele mai mari greșeli naționale, o trădare imensă de țară, pentru că Petromul este cea mai mare firmă din România care produce gaz natural și petrol. Ori să-l vinzi către Austria, care Austria ca țară nu produce petrol și nu produce gaz natural, ai făcut o mare trădare de țară, pentru că în prezent petrolul românesc și gazul natural românesc sunt tranzacționate pe bursa de la Viena. Cum să fie tranzacționat la Viena petrol și gaz când Austria nu produce petrol și gaz? Ori România, în momentul de față, pe lângă faptul că și-a vândut petrolul și gazul, au mai venit și ăștia de la Exxon, România cumpără gaz natural de la Rusia. Deci noi suntem dependenți de Rusia. Cum e posibil așa ceva? Decât prin trădare de țară și faptul că nu avem un protecționism al resurselor. Unul soft, bineînțeles. Adică dacă ești împotriva protecționismului, ești pro-rus. Ok, bun. Ovidiu, în primul rând, ce s-a discutat până acum nu este protecționism. Protecționismul este vorba de intervenția statului pe piață, iar ce au discutat ei este despre intervenția statului a unor decizii pe care statul le-a luat înainte. Okay. Așa cum am zis, eu sunt pentru protecționism soft. Ăla nu e protecționism. Ăla este o altă administrație de guvern care să ia alte decizii. Ok, și care e mai exact protecționismul? Protecționismul este atunci când statul vine și zice, uite, pe o parte din economie, noi considerăm că anumiți oameni au nevoie de anumite subvenții, adică bani veniți de la alții. Sau zic în felul următor, bă, uite, ăștia de produc roșii, poate că ne-au dat niște bani, poate nu ne-au dat niște bani, dar în general poate ne-au dat niște bani și din cauza că sezonul de roșii în Polonia, nu știu, a fost excelent, pentru ei e foarte ieftin să vină, să ne vândă 9 roșii la 2 lei kilogramul, cu tot cu transportul, cu tot cu așa. Doar că românii n-au fost foarte muncitori, s-au bazat pe ideea că ei au un mini monopol acolo, nu neapărat un monopol, dar au un cartel de vândut roșii. Și pot să muncească mai puțin, evident vor fi mai puține pe piață, dar românul va cumpăra cu 5 lei pentru că el tot vrea roșii și 5 lei nu e un preț excelent, nu e un preț foarte mare, nu e un preț excelent, dar e ceva ce omul pentru condițiile pe care le are acum își permite. O să vină cuceritorul străin și o să-ți ofere cu 2 lei kilogramul de roșii, iar... evident, protecționismul care ar fi, bă, n-ai voie să faci import de roșii sau dacă faci ai un tarif imens, nu o să te lase să cumperi cu 2 lei și o să te protejeze pe tine ca și consumator de roșii de un preț bun la acele roșii. Pentru că anumiți oameni au avut un interes ca ei să facă și niște profit pe chestia aia. Adică, protecționismul înseamnă că anumiți oameni, un procent mic din populație, e privilegiat în detrimentul celorlalți oameni. Pentru că și ceilalți, adică uite, dacă dă subvenții, guvernul nu produce el resurse, nu are o fabrică, face export de o anumită resursă sau de ceva, de un anumit produs, vin banii și cu banii ăia sau, mă rog, capitalul care vine îl dau la fermier. Nu, el ia banii tăi din salariu, din aia de sănătate, la care tu plătești 10% și o să-i dea la fermier. Tu știi care este țara care are cele mai mari măsuri de protecționism la ora actuală? Yes.
Statele Unite ale Americii. Nu. Ba da? Nu. Okay. De ce spui asta? Ok, bun, înainte să te întreb de ce spui chestia asta, să zic și eu ce cred despre protecționism. Din punctul meu de vedere, protecționismul este o idee proastă de la bun început, pentru că își asumă și o idee discriminatorie, dacă îmi permiteți, pentru că își asumă de la bun început că o categorie de oameni, da? Că sunt ei români, evrei, mici, mari, whatever, o anume categorie de oameni, este inferior societății în genere și nu este în stare să... lasă-mă să spun ce am zis. Nu este în stare să concureze pe o piață liberă, da? Dar discriminarea... Nu-ți permiți să... Nu știu, dacă statul vine, nu știu, dacă eu mâine, cum am zis și eu, dacă eu produc roșii, da? Și mâine statul vine și zice că numai de la mine are voie poporul să cumpere roșii, da, ok, o să existe un boost financiar pentru chestia asta, pentru mine, per se. Evident că voi crește prețul dat fiind faptul că am monopol pe roșii, dar mai simțit totuși și discriminat, pentru că, stai puțin, pe piața liberă pot să concureze alții, nu știu, polonezii care au avut un an excelent la făcut roșii, nu au 3 mâini și 3 picioare, nu, sunt oameni care la fel ca și mine. Asta nu înseamnă că le-aș fi eu inferior într-un anume fel. Dar o problemă este faptul că termenul discriminare este înțeles prost, că discriminarea fi și, spre exemplu, să-i spui unui scaun cu rotile, da, știu, m-am exprimat că el nu poate să coboară pe scări, trebuie să coboare pentru spațiul ăla amenajat pentru el ca să se ducă cu scaunul cu rotile, nu trebuie. Și el m-am exprimat eu greșit, discriminarea e absolut ok. Deci eu înțeleg altceva. Discriminarea nu e ok, depinde de nuanțe. Păi, nu, dar uite, la toată lumea care îmi zice că ei nu discriminează, le spun un singur lucru. Bă, hai să te fuți cu mine. Pe bune, na? Indiferent de ce persoană este, hai să te fuți cu mine. Păi ce faci, discriminezi împotriva pletoșilor sau ce? Găsesc eu ceva, știi? Asta spun, toată lumea discriminează. Discriminarea reprezintă practic o distinție între două lucruri. Recunosc, m-am exprimat și eu greșit. Ziceai ceva, Albert, și eu te-am întrebat. Da, eu înțeleg altceva prin protecționism. În primul rând, în Uniunea Europeană nu mai putem să vorbim de protecționismul acesta pe care îl dați voi exemplu. Deci ăsta de care dați voi exemplu se putea numai în societățile din secolul XVIII, secolul XIX. Acum global trade este între pătrunzi, adică face parte din economia fiecărui stat, chiar și a Chinei, da? În mod special a Chinei. Și a Coreei de Nord. Chiar și a Coreei de Nord. Deci nu mai Coreea de Nord deja este o formă extremă de protecționism numită autoarhie. Deci nu ar fi un exemplu bun să zici că Coreea de Nord este un model de stat protecționist. Dar asta ar fi o exagerare. Da, deci exemplele pe care le-ați dat voi nu se mai aplică în societatea asta decât, nu știu, cu exemplu Coreei de Nord, unde o să spun cum se aplică și în România, dar terminați ideea. În cadrul Uniunii Europene, unde este o Uniune în primul rând economică, așa a plecat Uniunea Europeană și așa încă este. Din păcate nu a rămas. Da, din păcate s-a dus pe mai multe etape centralizarea puterii într-un singur loc, în fine, altă discuție, dar într-o Uniune ca Uniunea Europeană nu mai putem să avem același nivel de protecționism, chiar dacă ai vrea. Adică poate, nu știu, să fie un sistem autoritar, dar ăla va fi exclus de Uniunea Europeană. Deci cade din start această idee. Acum, ce înțeleg eu prin protecționismul modern sau protecționismul actual este protejarea unor arii pe care tu le poți dezvolta. Dacă tu poți să produci grâne la tine în țară, în primul rând dezvoltă grânele și folosește productivitatea din țara ta. Iar dacă mai este nevoie și piața mai cere și mai este nevoie de mai multe grâne, adu și din Polonia și din Grecia, dar prima dată promovează productivitatea ta, la fel ca petrolul, da? Sau la fel ca alte chestii. Uite, exemplu cu grâne de fapt este foarte bun, pentru că Muntenia a ieșit astă vară, zona Bărăganului mai exact, a doua regiune din întreaga Uniune Europeană după Franța, la producție de grâne. Ori România importă 80% din produse finite legate de cereale. Cum este asta posibil este așa? Tragic. Asta este trădare și tragic. De moment ce noi avem producție cât să vindem în întreaga Europa, noi cumpărăm 80%. Nu ai producție, anumiți oameni au producție. Da. Păi asta nu e același lucru.
Nu e același lucru, dar păi da, la nivel de țară. Dacă acei oameni decid că, bă, mie mi-e mai profitabil să vând decât să stau să o prelucrez, de ce nu-i lași să vândă? Corect. Adică, de ce vii tu ca stat și îmi zici mie, nu ai voie să faci ce vrei tu cu munca ta, trebuie să faci ce zic eu. Păi nu, dar statul nu oferă măsuri ca acele grâne să se vândă în țară, pentru că, uite, de exemplu, supermarketurile sunt pline de produse, să zicem, străine, iar producătorii locali își aruncă... Hai să întreb o chestie. Dacă tu ai un produs, da? Nu știu, uite, am o șurubelniță aici. Dacă am o șurubelniță, aceeași șurubelniță și... nu știu, șurubelnița asta poți să o cumpăr de la magazinul din colț, da, care este produs aici local, sau poți să o cumpăr de la magazinul de la 3 străzi distanță, care este un magazin polonez care este specializat pe șurubelnițe. Okay? Dacă o găsesc mai ieftin la magazinul polonez, nu crezi că ar trebui să mă duc să o cumpăr de acolo? Ok, asta depinde de transport. Păi depinde și de transport. Am zis 2 străzi distanță. Dacă eu consider că este mai profitabil pentru mine să cumpăr șurubelnița de la polonez, e ok să mă dau la magazinul polonez, corect? Da, e corect. Exact așa gândesc și supermarketurile. Bă, dacă ei văd că este mai profitabil să cumpere... Păi pentru asta ai nevoie de reglementări. Păi nu, ca prima dată prioritar să fie să cumperi producția locală, pentru că aici tu omiți un lucru. Pentru că producția locală din România, grânele, sunt de multe ori aruncate. Sau producția locală de roșii, de castraveți și de astea, oamenii și țăranii n-au unde să le vândă. Și știi de ce este așa? Pentru că statul... Nu din cauza unor măsuri protecționiste, pentru că statul român vine și oferă ceea ce se numește subvenții. Și în momentul în care tu ești plătit să cultivi castraveți și toți vecinii tăi, toți cei 100 de vecini ai tăi fermieri sunt și ei plătiți să facă castraveți, ghiși ce? Toată lumea o să cultive castraveți. Și a fost un caz de genul acum 2-3 ani, mi se pare, când au fost niște subvenții imense la roșii și aveai roșii la magazin cu 50 de bani kilogramul, pentru că oamenii era mai ieftin să arunce roșiile decât să le vândă, efectiv. Da? Asta e ideea, adică în momentul în care tu aduci măsuri de genul ăsta, lovești. Deci eu am văzut mai multe produse în România din afară decât produse românești. Iar în afară am văzut mai multe produse locale ale lor decât produse din afară. În Spania, de exemplu, cât timp am stat, am văzut de cele mai multe ori în hipermarketurile lor produse locale. În România, de cele mai multe ori am văzut produse străine. Câte subvenții sunt în Spania și doi la mână. În Spania sunt și niște produse care nu poți să le importi din altă parte, că în Spania nu poți să ai portocale. Păi la fel și în România sunt niște produse pe care le putem produce în primul rând în țară și nu mai e nevoie să le aduci din afară. Da, cum e de exemplu pâine. Problema următoare, câtă pâine importăm noi din afară? 80%. Refuz să cred această sumă. Eu la magazinul la care mă duc, eu n-am văzut o firmă, e drept, eu îmi fac cumpărătorile de pâine la un magazin de colț. La magazinul de colț unde am fost eu, n-am văzut o firmă de pâine străină. Da? O întrebare. Deci tu vrei să zici că românii aleg să cumpere 80% din pâine? Nu, românii cumpără ce găsesc pe piață. E vorba de firmele care aduc și care nu sunt reglementate. Deci tu vrei să zici așa că supermarketurile s-au vorbit, s-au strâns într-o cameră închisă și nu s-au vorbit, ele sunt protecționiste. Supermarketurile o să-și promoveze produsele lor din țările lor. Mega Image este olandez sau belgian. Să vă spun eu o chestie. Noi am avut comunism, da? Noi suntem un stat care a fost mult mai puțin dezvoltat față de cele din vest. Doar aceea noi suntem partea de est a Europei, e mai prost dezvoltată și noi suntem în spatele lor din vest și asta le dă posibilitatea să ne colonizeze între ghilimele, deoarece ei sunt au o calitate să zicem mai mare. Polonia de ce nu este așa? Polonia are un standard de Polonia a fost așa până acum, pentru că acum au adoptat niște legi naționaliste. Polonia nu a fost, mulțumesc un an, nu contează pe scara istorică. În Polonia nu a fost niciodată așa, pentru că Polonia a crescut economic de când a căzut comunismul, tocmai pentru că în Polonia nu au existat măsuri protecționiste. Bine, și polonezii au avut și altă chestie. Polonezii au avut un instinct al pieței libere și un instinct al capitalismului dezvoltat încă din timpul comunismului, da? Dacă la noi stătea
noi am avut într-adevăr o societate mai închisă în perioada comunistă. Am avut un comunism al dracu aici în România, un fel de ceea ce vreau să spun este că ceea ce a făcut pe ei să se ridice de jos de tot a fost capitalismul și piața liberă. Nu au fost măsurile protecționiste. Ok, deci că au dat niște legi acum care să-i apere de politicile Uniunii Europene, da, de acord, dar aia nu este o măsură protecționistă, aia e o măsură antiprotecționistă. Asta înțelegem. Deci cum rezolvi tu problema cu petrolul, de exemplu, sau cu grânele? De ce pleacă din România grâne pentru toată Europa și noi importăm grâne? De ce ar fi o problemă? În România, cum să nu fie o problemă că pâinea este 8 lei? Asta să vă zic eu. Pâinea nu e 8 lei. Decât dacă ții o pâine de aia, high quality, nu știu ce, nu știu. Pâine normală, de aia high quality e 16 lei. Zic pâinea feliată pe care eu mi-o dau la magazin e 2 lei. Este, stai că zic și... Aia de 300 de grame care n-are nimic în ea, da. Este la franzela albă. Sau mai luam Velpitar care era 1,80 lei. Cred că am plecat eu și cu Abel pe picior greșit cu protecționismul, fiindcă poate noi înțelegem altceva decât înseamnă la sens propriu. Poate noi credem că e, cum a zis mai ieri, că este... Am crezut că este un capitalism patriotic sau ceva de genul ăsta, credem noi. Protecționismul înseamnă atunci când statul intervine în piața liberă pentru că știe el mai bine. Da. Și sunt de multe ori că nu e așa, într-adevăr, eu sunt de acord, am zis că nu sunt de acord și nici Abel n-a zis asta cu atât mai puțin. Păi uite, el zice eu sunt mai mult pentru o piață liberă. Care este ideea mea? Spus că e un lucru rău faptul că oamenii care produc grâne le vând afară. De ce nu îi lasă? Păi nu oamenii le vând afară, tocmai că nici măcar nu le vând, adică statul român nu protejează absolut deloc producătorul local. Nu există producție locală sau există într-o formă minimală în România. Statul român e pro-european. Unde țăranul să se ducă să-l vândă unde? În Spania? Da, unde vrea el. Păi, hai frate, vorbesc serios, păi să mai duce cineva să vândă produse supermarketurile mari, lanțurile mari care... Dar nu crezi că 100 de țărani poate să pună bani pentru transport și să-l ducă unul și după aia... Adică să facă o cooperativă, este? Da, adică să fie spiritul ăsta comunalist. Da, există cooperative private. Există deja cooperative private. Produsele tale în piața ta, de ce să te duci să-l vinzi în Spania când poți să vinzi în piața ta în România? De ce piața ta este plină de produse străine? Poate e mai profitabil să vândă afară, de-aia. Da, nu, dimpotrivă, eu sunt pentru a exporta multe chestii. Păi și eu sunt, dar nu se export. Dar mai puțin import, mai mult export. Asta este ideea noastră, nu este ideea. Da, asta este ideea mea. Da. Urâm străinii. Eu nu urăsc străinii, eu am fost la unguri, am fost la Pride, dar n-am avut nicio treabă cu ungurii niciodată, nici cu țiganii. Eu trăiesc într-un sat plin de țigani. Bun, ca să-ți răspund primei întrebări a definiției, primei întrebări ale tale, Gheorghe, cu ce este protecționismul. Protecționismul, conform Dex Online, este un sistem și politică de protejare și de promovare a unor activități economice indigene prin măsuri de îngrădire a puterii concurenților externi pe piața internă prin aplicarea unui regim vamal cu tarife ridicate. Asta e optional. Deci în esență ce a zis Ovidiu, când statul intervine în piață. Da, doar asta trebuie făcută cu cap și trebuie făcută pe... Exact, pe cap și unde trebuie. Deci politicienii care te urăsc și te vor mort vor decide în favoarea ta să te protejeze, sigur. Cine a zis că ne protejează PNL-ul? Cine a zis că ne protejează? Nu, dar tot politicienii ar trebui să-ți facă tot acel PNL despre care vorbești, Gheorghe, ar trebui să îți facă ție măsuri de protecționiste. Nu, n-am zis asta, am zis că dacă o să ajungă cineva mai sănătos la putere. A zis Rothbard o chestie foarte interesantă și vreau să zic și ție. Că există oameni atât de idioți care zic în felul următor: luăm toate armele, le dăm guvernului și după aia îi zicem limitează-te. Nu funcționează așa. Asta e o mare prostie cu armele. De ce să dai arme la populație în primul rând? Nu era vorba că dai guvernului. Da, e o logica extremiștilor de stânga asta cu armele, spre exemplu anarho-comuniști care zic că hai să scoatem armele și în același timp că vor ideea era următoare. Tu dai putere statului ca după aia să nu te... Am voie să înjur? Da, ai voie, ca să nu te fută. Da, deci eu optez și cred că așa optează și Gheorghe pentru niște măsuri naționaliste, de naționalism economic. Nu neapărat protecționism în care statul să intervine și să decidă ce să importe și să se exporte, ci de promovarea producției locale pe primul rând.
Cum s-ar face naționalist ca termen? Nu neapărat cum s-ar face, din ce bani s-ar face asta, e foarte important. Din ce bani s-ar face asta? E și asta important, din ce bani s-ar face. Și cum s-ar face, din ce bani și cum s-ar face în viziunea ta chestia asta. Deci cum să se promoveze întâi producția locală? Da. Nu, scuze, îți răspund la întrebarea din ce bani. Cum adică din ce bani? Adică, păi, îți dai seama că trebuie să plătești niște oameni să facă anumite chestii, da? Păi oamenii deja le fac, țăranii români produc o grămadă de mâncare și... Promovarea, ce ai zis tu, alte rahaturi pe care o să le spui, scuze, alte chestii pe care o să le spui, o să facă din niște bani, da? Corect? Gen, niște oameni trebuie plătiți să facă chestiile alea. Pentru că dacă nu ar face nimeni nimic, ar fi ce vreau eu, adică fără protecționism. Dar cineva o să fie plătit. Întrebarea e din ce bani sunt plătiți acei oameni care vor face chestiile alea. De promovare, promovarea industriei interne. Tu ai spus că promovarea internă, promovarea producției locale trebuie să fie făcută. Bun. Din ce bani? Din ce bani? Din ce bani faci promovarea respectivă? Și cine o face, mai important? Cine o face, din ce bani și cum? Păi e simplu, nu mai aduci din afară ceea ce poți să produci în țară. Cine nu mai aduce? Cine nu mai aduce din afară? Nu neapărat. Să nu mai permiți lanțurilor mari să aducă din afară ceea ce poți produce în țară. Păi asta aduce implicit la o creștere a prețurilor pentru consumatori. Nu e adevărat. Ascultă. Deci nu mă refer la o piață largă, ci pur și simplu dacă tu ești specializat pe o aripă... Nu, Abel, deci dacă vrei, spre exemplu, dacă avem noi mere la noi în țară, să nu mai importăm deloc mere din altă parte. Nu deloc. Nu, să le folosești pe ale tale, iar dacă mai este cerere, să aduci și din afară. Deci nu neagă nimeni. Știi că cererea crește și scade în funcție de preț. Adică dacă eu vând mere la 80 de lei, cel mai probabil cererea va fi foarte mică. Dar dacă vând la 1 leu, probabil cererea va fi foarte mare. Da, dar asta nu... E la fel, uite, să-ți dau și un exemplu practic, cireșele. Puțină lume știe, dar în România se vând, dacă vrei, poți să cumperi cireșe, poți să comanzi cireșe iarna dacă vrei. Sigur, te costă 150 de lei pe kilogram, dar o poți face și iarna. Da? O poți face, da. Da, bun, asta vreau să zic. Cererea este foarte mică tocmai pentru că prețul este imens, da? Păi da, pentru că oameni care le plac cireșele atât de mult încât să-și comande iarna cireșe. Pentru că cireșele vin din în altă parte unde se opresc taxe vamale pentru că nu sunt produse în țară, în iarna, că România nu produce cireșe iarna. Nu, dar sunt aduse din Turcia și din Grecia, unde nu sunt. Păi asta zic, din asta. Dar nu sunt tarife între România și Turcia și Grecia. Cum se numește? Între România și Grecia nu sunt tarife pentru că este piața comună a Uniunii Europene. Păi da, dar între România și Turcia există un acord special pe chestia asta. Păi da, dar nu le cumperi mai ieftin din România decât să le aduci din Grecia? Iarna nu, pentru că iarna nu le poți produce. Păi nu, iarna nu, că nu se produc. Dar... Și dacă e mai ieftin, de ce sunt oamenii atât de proști și cumpără ceva mai scump în loc să cumpere ceva mai ieftin? Pentru că distrugi piața locală, frate, în primul rând. Cum o distrugi? Păi nu, deci tu îl sugrum pe țăranul ăla local. Cum îl sugrum când eu zic, mi-e mai ieftin să cumpăr de la unul care a produs la 500 de kilometri distanță de mine decât la unul care a produs lângă mine? Păi poți să cumperi și de la ăla, dar important ar fi ca statul sau societatea să promoveze prima dată cultura locală, producția locală. Sau dacă să zicem Bun, și aici ne întoarcem la întrebare, cum faci asta și din ce bani? Cumperi de la țăranul local asta, cum adică cum faci asta? Păi tu ai zis că ia niște măsuri, păi stai puțin, ai zis că statul ia niște măsuri, da? Asta ai spus tu. Statul trebuie să ia niște măsuri, da? Întrebarea mea este, măsurile alea vor rezulta în niște acțiuni, corect? Acele acțiuni vor fi plătite, pentru că de obicei când cineva face chestii e plătit. Mă rog. Tot timpul, nu de obicei, dar mă rog. Depinde, dacă ești comunist s-ar putea să... Da, bine, ok, da, atunci s-ar putea să nu. Ok. Problema e, banii ăia, de unde sunt luați? Cine plătește pentru acele acțiuni? De unde își ia banii statul? De unde își ia? Deci de la oamenii care plătesc taxe. Ok, și atunci? Deci eu voi plăti, mie mi se vor lua bani, ca să unul care produce cireșe mai scump decât cineva care cumpără mai departe, care produce la 500 de km distanță, ca el să poată să fie... Dar noi nu ne referim la toate aspectele economice, ci doar la aspectele pe care România sau regiunea, o anumită regiune din România este specializată. Deci nu vorbim aici de toată piața.
îți dorești mai mult, să ajungă acei bani la acel țăran român. La economie trebuie să te uiți în ansamblu, nu poți să te uiți la o bucată și să zici, bă, uite, aici dacă fac modificarea asta, o să... Ba da, poți. Păi nu poți, pentru că poți. Economia... Protecționism nu poți să faci protecționism pe un anumit segment sau pe o anumită arie. Păi ba da, păi cum a zis și Filip, când s-a băgat subvenții pe castraveți, s-au produs foarte mult... Nu pe castraveți, pe roșii. Pe roșii, nu contează. E irelevant produsul. Foarte multă lume a accesat acele subvenții luate din banii mei, deci din taxele mele. Eu am plătit ca ei să producă mai mulți castraveți sau roșii, nu contează, decât trebuia. Și după aia s-au aruncat. Deci banii mei au fost... Păi dar ele nu trebuiau să fie aruncate, ele trebuiau să fie duse la export. Să le vinzi în altă parte. Dacă oamenii care au făcut aceste treburi nu s-au gândit după mecanismul pieței și după cerere și ofertă la toată treaba. Asta zic, că trebuie să fie făcută cu cap, adică nu așa de ampule. Știi cine e singura entitate care știe care este cererea, oferta și piața în sine? Gen, cum funcționează? Acea mână invizibilă care e mereu legată la spate de stat și nu e lăsată să-și facă treaba. Aia știe foarte bine. Nimeni altcineva nu poate să știe. Există într-adevăr o chestie, în sensul în care piața, evident, mâna aceea invizibilă e doar un concept. Ce înseamnă acea mână invizibilă? Înseamnă cunoștințele totale a tuturor membrii din acea piață. Adică ai 1 milion de cumpărători, ai 40.000 de vânzători pe diferite ansambluri și fiecare știe o anumită chestie din gen, știe că roșia o cumpără de acolo cu 4 lei, știe că de acolo o cumpără cu 3 lei, vânzătorul știe că acolo poate să vândă cu 3 lei, acolo poate să vândă cu 4 lei. Nici o entitate statală sau ceva ministru sau ceva consilier sau orice comisie de economie, de finanțe, nu contează, nu poate să știe chestiile astea, pentru că chestiile astea, în primul rând, nu sunt știute conștient, sunt știute inconștient de toți. Dar tu știi că protecționism există într-o mare măsură în Germania și în Spania. Uite, de exemplu, unde am stat, că iarăși vin la exemplu ăsta, în supermarket te duceai și găseai produse în principal produse locale. Și aici nu numai produsele pe care Spania le produceau în unicitate, ci pur și simplu și alte. Pentru că aici e o chestie. Supermarketurile din România îți vând produsele pe care le produc țările respective. De exemplu, Mega Image, care e belgian, o să-ți vândă prima dată produsele din Belgia. De ce fac asta? Da, și Lidl îți dă doar... Pentru că ți le aduce mai bine de acolo. Deci e mai profitabil pentru el, nu? E mai profitabil pentru el, ca firmă, da. Okay. Dar pentru tine ca țară este dezastruos, pentru că Mega Image nu este reglementat atât de bine în România, ori banii pe care îi produce pe piața din România se duc tot în Belgia. Adică taxele și impozitele companiilor sunt foarte mici în România. Și de ce asta un lucru, deci unul, de ce asta e un lucru rău și doi, unul, de ce e un lucru rău și doi, pentru că distruge economia locală. Lasă-mă puțin, doi, banii nu se duc în Belgia, banii se duc la acționarii Mega Image. Acționarii Mega Image sunt belgieni. Deci ce vrei tu să zici, pentru a ne proteja trebuie să cumpărăm toți acțiuni de la Mega Image, să deținem Mega Image-ul? Nu, ce vreau să spun este că statul ar trebui să reglementeze lanțurile mari, hipermarketurile mari, pentru că un hipermarket într-o regiune acaparează și monopolizează regiunea, adică magazinele mici și... De ce ar fi un lucru rău, monopolul privat? De ce? De ce, da? Pentru că monopolizează piața. Și de ce e monopolizarea pieței de către privat un lucru rău? Mamă, dar e dezastruos, nu că e rău. Okay, este cel mai ohidos lucru posibil. Bun. Ok, de ce? De ce, da? Păi că este totalitarism economic. Nu este totalitarism economic. Ba da, păi dacă tu deții monopolul pe resurse și deții monopolul în piață, tu dictezi cum e piața. Hai să punem în felul următor. Eu am în regiunea Vaslui, da? Eu, magazinul Mega Image, am niște prețuri geniale, am monopol pe șurubelnițe, zicem. Da? Este cel mai bine să... Da, monopolul nu intră în totală contradicție cu piața liberă. Lasă-mă să termin. Nu intră. Dacă este de stat, da. Păi monopolul mie mi se pare că e la fel oricare ar fi, orică e privat, orică e de stat, e tot monopol. Mega Image monopol pe șurubelnițe în regiunea Vaslui. Da? Te gândești, eu sunt managerul Mega Image pe zona aia pe Vaslui și zic, dacă tot am eu monopol așa pe șurubelnițe aici pe la Vaslui, ce ar fi să mă apuc eu să cresc prețul? Că nu e ca și cum am competitori, oamenii vor fi obligați să cumpere de la mine. Ei nu mai competitor pentru că e sugrumat, că nu le-ai dat dreptul să se dezvolte. Și cresc prețul la șurubelnițe pentru că nu mai am competitori.
Păi, la un moment dat, șurubelința mea care obișnuia să coste 5 lei, acum costă 7 lei. Gigel de la colțul străzii observă că acum prețul a crescut enorm la șurubelințele de la Mega Image, da? O creștere de aproape jumătate, de aproape 50%, da? Și zice, băi, asta e puțin, eu pot să vând șurubelințele astea, nu pot să le vând cu 5 lei cum le vinde Mega Image, dar pot să le vând cu 6 lei. Și atunci se sparge monopolul pentru că Costel intră în piață și își vinde șurubelințele cu 6 lei. Deci monopolul privat este util pentru că monopolul privat rezolvă nevoile pieței. Monopolul de stat nu este util pentru că este făcut de stat. Nu cred. Deci orice monopol are același rezultat, sigur mă pierd. Bine, stai puțin, ascultă puțin, am și o întrebare. Ai două economii, da? Una în care cartofii nu sunt monopolizați și ai 10.000 de oameni care le vând și vând cartofii cu 5 lei kilogramul. Și ai o altă situație în care este un monopol privat, adică cineva a fost așa de inventiv încât a reușit să acapareze toată piața și vinde cartofi cu 1 leu. Care e mai bun pentru omul care cumpără cartofi? Ce crezi că ar vrea să cumpere cu 1 leu? Sau deci aici nu e vorba de omul care cumpără cartofi, ci de posibilitatea tuturor oamenilor, pentru că este un mod egoist de a te gândi. Există mult mai mulți oameni care vor să cumpere cartofi decât oameni care vând cartofi. Tu în momentul în care zici... Păi da, dar tu descurajezi pe orice om de a avea producție. Vă rog frumos, vorbiți părând că nu suntem la televizor. Am făcut canalul de YouTube tocmai ca să nu fie ca la televizor. Rușine, Dinu Patrici! Deci nu, eu sunt împotriva ceea ce spuneți total, adică pentru mine are sens. Are cineva monopol pe toți cartofii, cine îl oprește? Exact, să facă orice altceva. Piața atunci când prețul va fi peste... Care piață? Că piața nu mai există dacă el deține. Nu mai există piața. Oamenii poate să planteze cartofi, nu? Adică gen... Chiar dacă acum păi tu ai descurajat pe toată lumea să planteze cartofi. Ei nu fac acum. Dacă îmi văd că cartofii de la 1 leu ajung la 10 lei, se gândesc, bă, stai puțin, că eu pot să vând cartofi mai ieftin. Păi și tu ce faci, frate? Tratezi rezultatul în loc să împiedici o astfel de... Păi da, de ce crezi? Stai puțin. De ce crezi că s-ar ajunge? Cumpără proprietate. Dacă s-ar ajunge pentru că... De ce crezi că s-ar ajunge de la 1 leu? Pentru că omul este corupt și coruptibil și egoist. Asta e natura umană. Băi, dar stai puțin. Tu ești conștient că în momentul în care ai crescut prețul foarte mult, nu mai ai monopol și vine altcineva, știți? Și stai puțin, știi ce se va întâmpla? Fii atent. Va fi 10 lei cartoful de la 1 leu. Cartoful, producția lui ar fi, să zicem, 3 lei, cu ceva taxe 5 lei. Gigi, el zice în felul următor: băi, eu pot să iau cartofi din Polonia cu 5 lei, cu taxe vamale 7 lei, vând cartofi la 7 lei. Dezastruos. Păi și, deci în primul rând ăsta e dezastruos pentru mediu, pentru ca să cumperi din Polonia când poți să le cumperi de la tine... Tocmai ce am distrus monopolul, când s-a crescut prețul. Dar monopolul distrugi prin a nu avea monopol și avea o piață cât mai liberă și diversificată. Monopolul e rău atunci când produce daune în piață, nu că există. Atunci când e privat. Ok. Am înțeles, da. Să-ți dau un exemplu de monopol de stat, care este o chestie foarte nașpa. Păi și monopolul privat e același lucru. Nu, ascultă-mă, uite. În Ungaria, dacă nu mă înșel, există, aici mă refer strict ca model de business, dar nu mă refer la moralitatea celor care aleg să apeleze la astfel de servicii. În Ungaria există un monopol pe tot ceea ce înseamnă industrie de jocuri de noroc. Că e vorba de pariuri sportive, că e vorba de păcăneli, că e vorba de poker, de... Nu știu cum este în Israel, dar... Evreii au pe bursă. Mă rog, nu știu. Pe jocurile de noroc în Ungaria totul este monopol de stat. Românii și ungurii au un pattern similar, adică foarte mulți oameni un mare segment din populație care apelează la astfel de servicii. Că e vorba de pariuri sportive, că e vorba de păcănele, că ai înțeles la ce refer. Ideea de jocuri de noroc, da? În Ungaria, unde ai așa ceva, profitabilitatea unei astfel de firme este câteodată pe minus. Statul reușește cumva să piardă bani din monopolul pe jocuri de noroc, reușește cumva să facă chestia asta neprofitabilă. Deci dacă statul reușește să facă cazinoul neprofitabil, încep să-ți dai seama că ai o problemă. Pe când în România pot să-ți numesc acum din cap, fără să caut nicio listă, 5 cazinouri online. Piața
piața este mult mai dezvoltată în momentul în care lași privatul să-și facă treaba. Da. Păi și dacă România monopolizează, nu sub grumă și nu mai există... Zicem că în România, nu știu, casino, nu știu, Superbet, ok? Să zicem că Superbet face el niște oferte, niște bonusuri, niște așa, acaparează absolut toți clienții, da? Okay. Superbet devine cea mai tare agenție, cea mai genială. Singura agenție. Devine super. Nu, devine super wow bet. Devine super wow, ca să cităm fostul nostru prim-ministru, da? Restul dau faliment, că n-au concurat cu piața. N-au reușit să concureze cu Superbet și la un moment dat Superbetul ăsta încetează să mai fie așa de genial, nu mai dă bonusurile pe care le dădea. Nu mai dă bonusurile pe care le dădea. Da? Cum au reușit ei să-și acapareze toți clienții cu bonusuri. Da. Nu mai dă bonusurile pe care le dădea, și atunci nu mai au aceleași jocuri la eu înțeleg ce vrei să zici. Și atunci vine GGL, care avea o agenție de-asta micuță de fortuna, să zicem. Păi nu avea, pentru că ai zis tocmai nu, o avea înainte să acapareze Superbet tot... Deci a dat faliment, dar cumva el... Păi nu, a dat faliment. Clădirea și omul încă există. Clădirea și omul încă există, a dat faliment. N-ai de unde să știi, adică n-ai de unde să știi 100%, că poate omul o duce rău financiar și își vinde proprietatea sau transformă locul ăla într-o frizerie, habar n-am. Concurență cu piața pe frizerie. Ok, bun. Nu Costel. Vecinul lui Costel, care știa că Costel a avut firma respectivă, vede că Superbet nu mai duce așa de bine și se gândește, ce-ar fi să intru și eu în piață, că pot să ofer niște lucruri mai bune decât o face în momentul de față Superbet. Ca să adaug o chestie, Costel avea o frizerie, dar a dat faliment pentru că celălalt și-a deschis frizeria mai bună. Așa, și acum are o clădire goală. Așa. Ok, am înțeles. Ok. Să zicem, o luăm pe partea asta, da, eu știu ce vrei să zici și care este rezultatul. Întrebarea mea este, de ce să tratezi rezultatul final când poți să ai o piață liberă încă de la început să n-ai înțeles, la rezultatul final nu prea se ajunge, pentru că în momentul în care dacă ai un monopol privat, faci dar vedem Amazon, frate, cum să nu se ajungă? Amazon este monopol privat. Vedem Facebook. În primul rând că Amazon și Facebook nu au monopol. În al doilea rând, Amazon este o firmă care primi foarte multe subvenții de la stat. Ca și Facebook. Ca și Facebook, de altfel, da? Și în momentul în care ai un monopol privat pe bune, câte vreme nu vine intervenția statului, tu o să faci tot ce stă în putere ca să menții acel monopol. Hai să explic o chestie. Singurul monopol real de privat care s-a întâmplat în ultima 100 de ani, în curând nu o să mai fie ultima 100 de ani, dar mă rog, a fost cu Standard Oil în SUA. Și a venit statul. Și a mai fost și cu oțelul, tot în America. N-a fost privat cu oțelul. Nu? Cum nu a fost privat? Nu erau alutata. Poate te referi la railroads, la alea de tren, dar și acolo nu era un monopol, era un cartel care a fost spart tocmai de cineva care era nou pe piață. Adică erau foarte, cum ai spune tu, necompetitivi cei care erau pe piață. A venit cineva care a fost foarte competitiv și după aia, bineînțeles că în presă era foarte urât acel om pentru că distrugea înțelegerile oamenilor, dar la final s-a dovedit că având dreptate. Cum chema? Jade Gould, parcă, dacă vrei să caut despre el. Nu mai știu. Jade Gould. Știu la cine te referi, dar nu știu exact. Și a mai fost faza cu Standard Oil, când a zis statul că e monopol, nu e bine, a distrus monopolul și a crescut prețul la produsul final. Întrebarea mea este, cu ce ajută cel care cumpără, care tu nu vrei monopol din cauza că apoi monopolul o să crească prețul și o să-l curce pe consumator? Nu neapărat, dar distruge piața liberă, adică distruge posibilitatea altor oameni de a rămâne. Piața liberă nu înseamnă că ai 7 competitori, 20 de competitori, un competitor. Piața liberă înseamnă că fiecare om decide cum vrea să cumpere. Sau cum ce serviciu vrea să ofere, exact. Da? Dacă este o piață liberă în momentul de față e o piață liberă. Asta e definiția Dexului. Uite, e o piață liberă în momentul de față, oricine în România poate să producă table de șah. Eu consider că eu jucând șah de la vârsta de 6 ani, știu ceva despre tablele de șah, știu cum ar trebui să arate, dar cu toate astea decid să nu fac o firmă de genul ăsta, pentru că investiția e prea mare, n-am forță de muncă, n-am pe cine să angajez, dar motivele mele sunt să nu-mi deschid această firmă de table de șah. Prietenul meu, nu știu, Marius, care și el joacă șah de foarte multă vreme și are cunoștințe similare,
Decide că ar fi o idee bună să se bage și să-și facă o firmă de construit table de șah. Da? Și el face chestia asta. Asta e definiția pieței libere. În momentul în care ei poți să alegi, poți să vezi, să-ți calculezi riscurile, este sau nu profitabil pentru mine să-mi asum un risc și să investesc în ideea asta de afaceri, da? În ideea asta. Practic la asta se referă o piață liberă în mediul de afaceri. Posibilitatea de a putea, dacă vrei, să intri. O piață care nu ar fi liberă ar fi pe modul, tu, Filip, pentru că ești, nu știu, ungur, n-ai voie să construiești și să vinzi de șah în România. Aia ar fi o piață protecționistă. Pentru mine... Să vede gen cât de dăunător. Este să zice că tu ai o firmă, ai să zicem 3 firme care produc mașini, da? La tine în țară. Și una dintre ele a investit foarte mult în inovație și acum reușește să vândă mașini la 50% din prețul celorlalte, gen pentru același produs, poate chiar mai bun, gen la jumate din preț. Și restul firmelor dau faliment pentru că nu au investit, au luat decizii proaste, nu contează. Acum o să vină cineva și o să zică, ca să fie piață liberă, conform definiției tale, trebuie să ai competitori. Așa că ce trebuie să facem? Trebuie să facem în felul următor. 1. Ori îi dăm la joale ăluia care vinde mașini foarte ieftin și îi punem o limită, gen, vezi, n-ai voie să vinzi mașină de asta cu prețul ăsta, trebuie să-l vinzi dublu. Ori dai subvenții celorlalte firme. Întrebarea mea este, de ce ai vrea să... de ce urăști omul care cumpără mașină? Asta e mai mult întrebarea mea. Pentru că nu-l lași să cumpere cea mai bună variantă, de frică ca în viitor s-ar putea să cumpere mai mult. Adică tu îi cauzezi acum niște daune ca să nu îi fie cauzate aceleași daune potențial în viitor. Potențial. Rezultatul o să fie întotdeauna același. Deci orice am face noi, tot ne ducem către monopolizarea pieței și... Monopolul nu este un lucru rău în sine, monopolul este un lucru rău atunci când produce daune. Păi o să producă daune. Cum produce? Dă-mi un exemplu de monopol natural, în ultima 100 de ani, monopol natural, care a produs daune. Nu spune Amazon că ăla nu e monopol natural și bine, ăla nici nu e monopol. Dar ce? Devine monopol. Nu știu dacă devine monopol. Păi de moment ce tu lucrezi la Amazon, păi stai așa, să facem un exercițiu de imaginație. Ce cotă din piață are Amazon în România? 60%, dacă mi-aduc aminte, în Statele Unite ale Americii. România? Nu, în România, nu. Nu, eu văd în România. Ok, hai să dăm un exemplu EMAG-ul, da? EMAG-ul care e pe același principiu ca Amazon. Deci EMAG-ul deocamdată funcționează, adică cumva copiază modelul Amazon. Deci Amazonul ăsta, EMAG-ul peste 20 de ani, să zicem că acaparează piața și nu mai există alte... Să zicem, nu cred că o să facă, dar să zicem, da. Așa. Oamenii care evident că o să aibă cei mai mulți angajați, fiind atât de mare, o să aibă cei mai mulți angajați, fie în depozite, fie la sortare, fie habar n-am. Dacă ai monopol înseamnă că ar fi singura, deci cu siguranță o să aibă cei mai mulți angajați. Deci, așa. Acum, evident, ca orice companie, ca orice multinațională, ca orice companie mare, nu se oprește doar la vânzarea de chestii electronice. Oricum, vedeți că Amazon s-a extins, acum vinde și chestii legate de farmacii. Adică, exact pe modelul Amazon. Vinde orice. Vă zici că EMAG-ul s-a extins. Așa, EMAG-ul, pardon. Da. Și nu o să se oprească la asta și practic o să intre și în alte domenii. Da, o să vândă și mașini, din punctul meu de vedere, să vândă și F-16 pe EMAG. Și alea și până la urmă o să facă și alte chestii. Acum, un om care o să lucreze cel mai probabil cei mai mulți o să lucreze la Amazon. La EMAG. La EMAG. În momentul în care el își primește salariul, ce face? Se duce și își dă banii în piață, tot la Amazon, pentru că dacă își cumpără produse și le cumpără de la Amazon, dacă își cumpără, de exemplu, chestii legate de farmacie, o mare parte o să-și cumpere tot de la Amazon, dacă își cumpără chestii legate de cosmetică tot de la Amazon, deci practic Amazon a acaparat foarte multe structuri economice din piață. E clar că deține monopol. Dacă Amazon decide că tu nu mai ești eligibil pentru muncă, te-a scos. Și tu nu mai poți să te angajezi, de exemplu, în zona respectivă, pentru că o mare parte dintre toate serviciile de locuri de muncă sunt deținute de compania Amazon, pentru care deține monopol pe zona respectivă. Asta e rău.
Pentru că e totalitarism economic. În primul rând, și totalitarism de fapt... În primul rând ai făcut foarte multe asumții, gen. Ai zis pentru că Păi nu, vedem ce se întâmplă în Statele Unite cu Amazon, adică fix asta se întâmplă. Puțin. Chestia asta nu s-a întâmplat din cauza că piața a decis așa, s-a întâmplat pentru că statul a intervenit. Uite, o să dau exemplu, că cu EMAG-ul știu o chestie, nu știu, poate știe mai mulți, poate nu știe foarte multă lume, dar vorbeam cu cineva și a ajuns la discuția asta și era ideea că cei care vând la Amazon chestii, le vând mai scump decât ar vinde la cineva un producător la EMAG. Da, EMAG. Gen, uite, dacă ar vinde la EMAG un laptop, gen îl dea ca produs să-l vândă cu 2100 de lei, la un producător de ăsta mai mic îl va vinde cu 2000 de lei, gen în loc de 2100. Da, pentru okay. că, practic... stai puțin, pentru că s-au prins că EMAG-ul mai suge cur din când în când și au zis că, bă, interesul nostru este să avem mai mulți clienți cărora să le vindem, ca după aia ei să aibă magazine, să vândă mai departe decât să avem unul singur. Deci piața a analizat riscul, a găsit o soluție și reușește să mențină. Acum, cum ar fi să vină statul și să zică așa în felul următor. Din cauza pandemiei, nu e bine să te duci în magazine fizice la care să cumperi electronice, trebuie să cumperi de pe site-uri. Nu toate magazinele mici au site-uri. Și EMAG-ul e primul care îl găsești pe Google când cauți. Da, corect. Deci statul a intervenit și a cauzat probleme. Da, nu, aici ai dreptate, corect. Păi, și tu îmi zici așa, statul trebuie să intervină în economie, pentru că statul intervine în economie și distruge economia. Adică, nu, eu n-am zis ca statul să intervină, eu am zis doar să fie anumite reglementări. Păi, ce înseamnă o reglementare? Păi companiile să nu acționeze de capul lor în totalitate. O reglementare înseamnă că statul intervine. Asta e definiția. Să intervină cu cap. Să intervină cu cap și în folosul statului național. Când a intervenit vreodată statul cu cap? În istorie, ever. Bă, uite, de exemplu, sunt anumite state care acționează în interes național. Dă-mi un exemplu concret. Păi Belgia. Ok, ce a făcut Belgia? Păi ce a făcut Belgia? Își promovează afacerile interne. Cum așa? Ce face guvernul belgian ca să promoveze afaceri de interne? Păi nu știu ce face, dar face bine. Nu știu concret ce face, dar de moment ce lanțurile de hipermarketuri belgiene au acaparat piața din Europa de Est, iar în Belgia nu sunt alte lanțuri în afară de ale lor. Te gândi că poate i-au lăsat în pace? Da, știi poate că intervenția lor a fost faptul că n-au intervenit? Păi și deci în România cum vezi chestia asta? Să știi că nu este un monopol al supermarketurilor belgiene, pentru că există și Kaufland care este nemțesc, există Lidl care e nemțesc, există Aldi. E un monopol al piețelor străine în România, că românești ce ai? Ai un supermarket românesc? Da, Profi. Nu e românesc. Ce este? Poate știu eu greșit. Ce e? Nu știu, dar nu cred că e românesc. Uite, ok, nu-i Profi. La 2 pași cu siguranță este românesc. Da, și cât de mare este la 2 pași? Bă, nu știu, la 2 pași e literally la 2 pași, gen magazinul din colț. Da, cum zicea unul, a fost un atât de mare. Nu, deci Profi aparține tot de Delhaize, tot al Belgiei. Și a zis, așa, pe Google Maps sau nu știu pe ce a intrat, la 2 pași, următorul magazin este la vreo 100 de kilometri. Yay, la 2 pași. Da, dar la 2 pași n-are un lanț atât de răspândit. Câți de like de pași ai văzut și cât ai văzut de Mega Image, de Profi sau de altă? Deci ca să răspundească trebuie să îi băgăm mai multe reglementări, nu? Nu, frate, nu. Deci ok, fă-mă să înțeleg atunci. Tu înțelegi că atunci când bagi reglementări, nu-i incomodezi pe aia care sunt mari pe piață, pentru că ea își permit să, mai ales că ai zis că e corupție în România, ea își permit să plătească orice, în timp ce cel care e mic și abia e băgat pe piață. Și la 2 pași nici măcar nu e românesc, este deținut de Metro, iar Metro este german, ce crezi? Da. Ok, bine. Aici. Dar ideea e și de asta și de transparență, cum zicea și Cilbro, că trebuie să existe și transparență în România. În general așa, că da, există corupție, că nu există transparență, se întâmplă niște chestii în spatele ușilor închise și pot întâmpla Scuze-mă că te întreb, în Germania nu există corupție? Da, există peste tot. Eu zic, sau în Anglia nu există corupție. Peste tot corupție. Eu zic că corupția în Anglia, nu mă refer la lobby aici, dar corupția în Anglia este mult mai mare decât în România. Și spun asta pentru că corupții din România mai ajung unii și pe la închisoare. În Anglia n-ai să vezi asta niciodată.
N-ai să vezi niciodată un jurnalist care intră în cap chestiile de acolo. Adică nu știu, îți garantez eu că nu o să intre niciodată un jurnalist în House of Commons să ia la întrebări pe un politician: bă băiatule, ia uite achizițiile astea publice, nu le-ai făcut cum trebuie. Nu o să se întâmple niciodată chestia asta. Deci, mi-ar plăcea să mă înșel, mi-ar plăcea să se întâmple, dar nu s-a întâmplat niciodată și nici nu cred că la modul în care au avut ăștia restricțiile față de pandemie, e de crezut așa ceva, că nu o să se întâmple. Deci... Asta zic. Ca să concluzionăm așa ca idee, probabil că de fapt cred foarte tare că nu înțeleg eu termenul de protecțiune. Oricum eu pe partea economică nu o să zici protecționismul în general peste tot, doar că nu ești Ceaușescu sau ceva de genul. Nu ești. Da, nu, cu siguranță nu. Nu, eu susțin producția locală. Bun, dar nu crezi că producția locală poate să fie susținută și de indivizi în fiecare parte? Uite, eu, spre exemplu, am... Deci poate să fie susținută și de indivizi, și de privat și de stat, oricare ar fi, numai să existe. De moment ce nu există, e clar că e ceva greșit. Eu aleg să... Cum să nu există? Uite, eu aleg să... Unde există producție locală? Uite, eu aleg, să-ți dau un exemplu. Eu cumpăr anual undeva la, nu știu, 100 și ceva de borcane de zacuscă. Ai, frate, tu ești o persoană. Ascultă-mă, eu borcanele astea de zacuscă am două variante. Fie mă duc la magazin și le cumpăr cu 6 lei, fie mă duc la un producător local și le cumpăr cu 10 lei. Aleg să fac chestia asta pentru că au o calitate mult mai mare respectivele și ca mine sunt mulți. Doar pentru că nu se vede, asta nu înseamnă că nu sunt mulți. Eu mă duc la om la poartă și le cumpăr. Omul stă într-un sat de pe lângă Târgoviște. Mă duc, conduc până acolo și cumpăr de la el, pentru că eu aleg chestia asta. Consider că este mai ok să cumpăr de la el, știu cum le crește, știu ce face, știu ce bagă în zacusca respectivă. Pentru mine consider că este o afacere. Bun, dar nu crezi că ar fi interesant? Consider că pentru mine este mai ok asta. Alți oameni preferă, în detrimentul gustului sau în detrimentul sănătății lor, preferă să-și cumpere niște lucruri mai artificiale de la supermarketuri. Este strict decizia lor. Dar nu crezi că ar fi interesant ca atunci când mergi pe stradă, printre acele lanțuri de magazine, să vezi și ceva cu producții locale românești? Adică eu nu zic să nu existe... Ai producții locale românești. Uite, eu când mă duc la Kauflandul meu în fiecare primăvară, dar care este ponderea că asta doar românești. Ridichile sunt... Dacă nu sunt profitabile, dacă oamenii din acea localitate nu decid să cumpere produse românești, de ce vrei să-i obligi? Pentru că nu se investește, frate, în chestia asta. Ar trebui să se investească în producție locală. De ce sunt așa de inferior românii? Au nevoie de investiții? Dar nu e vorba de asta, e vorba ca să rămână banul în primul rând în țară. Tu dacă cumperi de la un retailer străin, ăla o să-și ducă banii tot în țara lui și țara lui crește economic. Nu crește țara lui, crește privatul. Taxe în România, dacă te referi... Păi da, dar aia nu plătesc taxe în România. Cum să nu? Vrei să spui că Mega Image nu plătește taxe în România? Da, dar nu plătește cât plătește în țările lor, că de-aia vin toți și deschid sedii aici în România. Deci tu spui că este un lucru... Tu spui că e un lucru rău faptul că în România sunt taxe mai mici și vin... Pentru companiile multinaționale, da. Eu sunt pentru taxarea progresivă. Nu, foarte bun. De ce? Păi de ce nu? Dacă de moment ce ești o companie mai mare, nu e clar că acaparezi mai mult teren economic? E clar că sugrumi piața liberă. Și trebuie să plătești mai mult. Ai folosit de multe ori cuvântul ăsta. Ce înseamnă sugrumarea pieței libere? Păi nu dai spațiu altor oameni să rămână pe piață și să se dezvolte și cu afacerile lor mici. Cum nu dai? Cum? Păi ca monopolizezi piața, acaparezi piața. Păi nu, gen, ce faci de monopolizezi? Păi ce faci, că asta faci. Păi ce nu ai spus nimic concret. Dacă nu spui nimic concret, eu nu am cum să judec dacă ceva e bine sau nu. Pentru că dacă eu monopolizez piața pentru că este așa de bun și ofer servicii atât de bune, încât ceilalți nu pot să... Nu există competiție, gen. Pentru că eu sunt atât de bun încât îi distrug pe ceilalți din punct de vedere... Dacă ești atât de bun, de ce să nu plătești taxe mai mari? Că oricum tu câștigi mai mulți bani, pentru că ai toată piața la dispoziție. Ce faci cu taxele? Zice așa: tu ești așa de bun încât trebuie să fii pedepsit mai mult decât restul. Dar nu înseamnă că ești pedepsit, pentru că... statul îți ia mai mulți bani... Păi da, dar tu produci, frate. Deci tu ai de unde să dai, că produci. Asta e o gândire atât de idiotă. Pentru că eu dacă produc... Să zicem că eu am salariul de $1.000.000, da? Nu am, dar să zicem că aș avea. Eu dacă dau 40% din el, dau mult mai mult decât dai tu cu salariul minim.
Păi da, ok, asta nu înseamnă că trebuie să-mi iei procentual mai mult, pentru că tu mă fuzi. Dar resursele pe care tu le consumi sunt mult mai mari. Nu înseamnă că stil feudal în care în momentul în care hai să luăm altfel. Dacă tu plătești 10% pe sănătate, da? Și ai un serviciu de sănătate. Și 10% la tine înseamnă 2000 de lei. Și la mine 10% înseamnă 10.000 de euro. Dar primesc același serviciu. Nu se pare că e furt? Nu. Este furt, tocmai de aceea ar trebui dacă te duci la Mega Image, pentru că tu ai o productivitate foarte mai mare. Perfect, sunt de acord cu tine. Atunci când te duci la Mega Image, trebuie să-i arăți statul pe care ești plătit și să-ți dea pâinea procentual din cât ai salariu, nu? Pentru că tu ai mai multe resurse. Deci tu dai foarte multe exemple care nu... la taxarea asta. Deci dacă tu ai un serviciu... O să vă opresc discuția despre taxarea progresivă. Pentru că deja se fac 2 ore de când am filmat. Da. E foarte greu pentru mine să editez. Nu trecem pe următorul subiect. Lăsăm pe săptămâna viitoare. E ok, sunteți dispuși săptămâna viitoare tot în aceeași zi, la aceeași oră, să continuăm debate-ul și rămânem la... Păi bun, asta zic, dacă se poate, dacă și voi 3 puteți săptămâna viitoare la aceeași oră, continuăm discuția de unde am rămas, respectiv la... Nu știu neapărat dacă la aceeași oră. Mă rog, aproximativ. Bun, aproximativ aceeași oră, că da, poate să, nu știu, poți la ora la care am început noi, nu știu, să ai o problemă, să te duci undeva. Noi de obicei avem podcast la ora 8, ne strângem, pe canalul Luciferian. Noi acum l-am făcut vinerea asta, că sunt unele excepții care le facem și vinerea, dar în mod, să zicem așa, preponderent le facem sâmbătă la ora 8. Bun, deci ați putea înainte, nu știu, în loc de 7 când ne-am văzut azi, să ne vedem la 6:30 ca să... Da, la 6:30. De ce nu? Ok, bun. Bun. Păi atunci continuăm discuția de la taxarea progresivă, să notez aici. Deci e clar că noi adică cu siguranță va trebui să avem foarte multe conversații pe tema asta. Păi da, asta zic, adică facem o serie întreagă, că observ că nu se poate discuta m-am înșelat când am văzut. Okay. La fel ca și la podcast trebuie să fim... Bine, aici chiar am ținut-o pe subiecte, dar am rămas tot pe economie, n-am intrat prea mult în altceva. Da, am intrat în ceva momentan. Dar să nu vorbim unul peste altul. Uite, chiar acum am vorbit unul peste altul. Deci... Da, bun. Încă ceva vreau să mai adaug ceva. Vreau să spun că, uite, eu recunosc și observ faptul că voi sunteți predominant pe aspectul ăsta economic al drepții. Eu predominant sunt pe partea socială a drepții, pe partea, cum să zic așa, ce ține de cultură. De cultură, da, exact. Nu neapărat că... Vreau să spun că n-am aprofundat atât de mult zona economică. Deci eu observ că voi aveți mai multe noțiuni, deci e posibil ca eu să fiu în minoritate informatică. De-aia suntem aici să discutăm. Cu siguranță tu știi, când vom ajunge să discutăm, cu siguranță tu știi mult mai multe despre zona culturală decât noi, pentru că pe noi nu ne interesează la fel de mult. Așa sunt eu, da, invers. Dar mie îmi place că aflu informații noi și e posibil să aflu niște puncte de vedere pe care probabil nu le știam, știi? Și cu siguranță o să aflăm și noi informații noi de la tine când vom ajunge la subiectul cultural. Bun, până atunci, ca să ne mai lungim, teoretic săptămâna viitoare în aceeași zi o să vedeți la mine pe canal, Abel, nu știu dacă tu postezi asta la tine pe canal, la mine pe canal o să vedeți același debate, teoretic săptămâna viitoare o să-l postez în aceeași zi. Ne vedem săptămâna viitoare. Să thumbnail-ul pentru asta sau să-ți fac eu thumbnail-ul în general? Adică... Nu, lasă, o să fac eu thumbnail-ul. Mulțumesc de ajutor, dar răbuz. Ok, bun. V-am lăsat, ne vedem săptămâna viitoare. Ciao. Numai bine, ciao.